Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Două, 3 milioane. Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. the show goes on. This is my home.
Boom, baby, pateu cu pâine până își revin piețele. Suntem live seara de cripto, episodul 6 din sezonul 8, magie, vrăjitorie. Vorbim despre piețele financiare, vorbim despre geopolitică, vorbim despre ce a mai zis Donald Trump și impactul pe care îl are, unul foarte, foarte mare pentru piețele financiare. Vom trece în acest live prin toate, ne vom uita și la dolar, ne vom uita și la războiul tarifelor, care deja a început deoarece Donald Trump a pus în vigoare acele tarife de 20% pentru China, 25% pentru Mexic și 25% pentru Canada. O să zicem despre asta, sigur și despre Bitcoin și rezerva de Bitcoin și criptomonede pe care Trump vrea să o facă. Pare că e mai aproape decât niciodată, dar mai sunt anumite chestii de pus la punct și e probabil să nu o vedem atât de vreme cum s-ar aștepta mulți, dar alții, pe de altă parte, se așteaptă să nu o vedem deloc. Eu zic că o să o vedem, ok? Eu zic că o să o vedem această rezervă și o să vă explic de ce o să o vedem în acest live și de ce o să fie foarte important. Acum, e posibil să nu fie pentru toate criptomonedele alea pe care le-a menționat Donald Trump în tweet, gen ADA, Cardano, XRP, Solana și Ethereum. Rămâne de văzut care în final vor trece, deoarece nu e chiar așa, bați din palme și faci o rezervă de Bitcoin sau de Ethereum sau de Cardano. Ai nevoie de anumite aprobări și unele poate și din partea Fed a lui Jerome Powell. Vom discuta despre asta imediat, dar cred că vom ajunge în zona aia în care vom avea această rezervă pentru Bitcoin, dar și pentru alte aseturi digitale. Nu înseamnă că va fi doar Bitcoin. Altcoinurile au scăzut din nou, da? Unele dintre ele nu au mai făcut noi minime, altele da. De exemplu, ETH a scăzut un pic sub zona de 2000 și toată lumea se panichează că s-a terminat și mergem la zero. Din punctul meu de vedere, jocul de acumulare continuă în ceea ce privește ETH. Am mai acumulat ceva, dacă rămâneți aici, desigur vă zic ca de fiecare dată tot ce cumpăr, când vând, în aproape timp real, mai ales dacă sunteți abonați în Patreon. Dacă nu, aici pe live-urile astea o să vă zic imediat ce am reacumulat. Vă salut pe toți, sper că rezistați pe această perioadă volatilă. Donald Trump a venit cu foarte mare volatilitate. Vedem acum, e foarte important că îmi pare că acele dobânzi de referință vor pica. Mai mulți oficiali în momentul de față din guvernul SUA ne spun că da, cel mai probabil aceste dobânzi vor veni mai jos. Am văzut astăzi niște date interesante pe ADP de pe piața muncii care au venit dezastroase. Asta ar însemna că vineri, unde apropo o să avem live la șomaj, da? Deci vineri, puneți în calendar live la șomaj, undeva la ora, cred că 3:30, ora României o să fie, da? La șomaj, dacă șomajul vine și el în creștere, atunci îți dai seama că șansele pentru o tăiere mai devreme decât se așteptau analiștii acum o lună. Așteptarea era, nu știu, undeva în vară, undeva în toamnă și poate doar una sau poate doar 0, știi? Acum pare că probabilitatea a urcat la 3. Eu zic că vom vedea mai mult de 3 tăieri, având în vedere faptul că în momentul de față piețele cumva reacționează negativ și volatilitatea este mare, mai ales pe cripto, dar și pe bursa americană am văzut ceva corecții săptămâna asta. Ne-am mai redresat un pic, dar o să ne uităm imediat. Important este și dolarul. Dolarul american era la 104.5, un pic mai devreme și vă ziceam când era la 110 că cel mai probabil este topul acolo, ok, în regiunea respectivă. O să ne uităm și la obligațiuni, deoarece și ele au avut o volatilitate mare și cele europene, același lucru, deci lucrurile cumva se mișcă la o zonă foarte volatilă. Donald Trump o să fie cel mai probabil președintele extremelor, adică o să vedem și extreme în zona de jos, cum vedem în momentul de față, dar și extreme în zona de sus. Vă ziceam că sunt 3 opțiuni prin care Trump poate să-l forțeze pe Jerome Powell să taie dobânzile. Una dintre ele ar să ducă inflația în jos. Nu poate să o ducă atât de repede, e clar că ea o să pice la un moment dat, poate are un bounce sau nu pe aceste tarife, rămâne de văzut. Sunt șanse să vezi un mic bounce pe zona de inflație, dar poate nimic extraordinar. A doua era șomajul care încearcă, dar nici acolo lucrurile nu pot evolua atât de rapid. Cea mai simplă, dar să zicem așa, cea mai tristă soluție este picajul piețelor, nu? Pentru a-l forța pe Jerome Powell cumva să taie dobânzile mai repede și să operească acest quantitative tightening. Din punctul meu de vedere, ce am văzut în 2020 a fost doar un preview în materie de printat de bani. Cred că în mandatul lui Trump se vor printa mult mai mulți bani decât s-au printat în COVID. Asta, desigur, cu timpul nu imediat. Bun, vă salut pe toți, dacă sunteți aici pe live, desigur lăsați comentarii, aveți și butonul de like mai jos. Bun.
Hai să vedem cine este aici și cam despre asta o să discutăm în live-ul ăsta, o să facem și foarte multe analize tehnice pe toate piețele ca de fiecare dată, de la cripto, la acțiuni, la obligațiuni, la aur, că am văzut și aurul care are puține volatilitate în momentul de față, o să le analizăm pe toate, tot ce mișcă, analizăm tot ce mișcă în acest live. Bun, cum se numește mixul din intro? Este un mix făcut personal, deci nu o să-l găsești nicăieri, trebuie să dai play la live-ul ăsta ca să poți să-l găsești, nu e nicăieri pe YouTube. Bun, Print Baby Print, da, ne vom întoarce cel mai probabil în zona aia de Print Baby Print, deoarece este o chestiune de timp pentru a intra în zona respectivă. Desigur, când vom intra în zona aia și asset-urile de risc vor performa mai bine și aici nu ne referim doar la Bitcoin sau doar la Magnificent Seven, adică cele 7 companii mari din Statele Unite, desigur ne referim și la altele, adică și la altcoin-uri și poate la companii un pic mai mici care până acum au stagnat, având în vedere că din 2022 până în 2024-2025 am tot crescut dobânda de referință, am stagnat-o și am tăiat-o la un moment dat un pic, lucrurile arătau bine, dar acum din nou este în zona de stagnare, iar quantitative tightening, adică scoaterea banilor din economie, încă nu s-a întâmplat. Bun. Părerea ETH pe termen lung 2-5 ani. 10.000. Am făcut un video în legătură cu ETH că se duce la 10.000. Dacă vă uitați în comentarii, aceleași comentarii desigur care erau și la video cu Solana și la cele cu Bitcoin din trecut, în care mulți ziceau, ești nebun, cum să ducă Bitcoin la 100.000 sau Solana să se întoarcă din nou peste all-time high. La fel și aici, mulți mi-au zis, ai făcut video 2700 pentru ETH și acum este 2000, nu o să ajungă niciodată la zona de 10.000. Păi și când ai vrea să fac video? Când e 9000? Adică acum e zona de oportunitate, știi? Vă vorbeam de zona aia de cost de oportunitate versus tehnologie, care e foarte important mai ales pentru chestiile tehnologice, cum ar fi zona asta de blockchain și de cripto. Ai avut Solana care era undervalued la 10, la 20, la 30 de dolari în 2022, în 2023, el a fost zona de value, deoarece nimic fundamental nu s-a schimbat cu Solana în momentul ăla și lucrurile arătau foarte, foarte bine pentru chain în continuare. Singurul lucru ce s-a întâmplat a fost cu FTX atunci, care a dus foarte puternic Solana în jos. Desigur, Solana și-a revenit pompată de aceste meme coin-uri, a făcut și zona de all-time high, 300 dolari pentru Solana, n-a putut mai sus de atât, dar totuși a performat excelent. Acum, Solana intră în categoria aia în care cumva ți-ai atins, să zicem, zona de tehnologie. Nu prea mai vine nimic nou pe zona tehnologică pentru Solana. Momentan stagnează un pic tehnologia. Ai avut Pamfano, ai avut toate chestia asta pe rețea care a crescut foarte puternic, dar acum stagnant. Pamfano a picat 97% în zona de tranzacții, că lumea nu mai face meme coin-uri. Meme coin-urile cumva s-a terminat trendul cu meme coin-uri, ceea ce din nou nu arată excelent pentru Solana. Iar Solana a avut o creștere prea mare, iar tehnologia n-a ținut pasul, deci era într-o zonă de sell. Acum te uiți la ETH și ETH e pur și simplu invers. Oamenii au avut idei că face all-time high, inclusiv eu, că face all-time high, că performează. Nu a performat, ok? Deci dezamăgirea, intră în prima fază dezamăgirea, desigur retail-ului, care desigur vrea prețul să meargă foarte, foarte rapid, foarte, foarte sus. Dar, având în vedere faptul că ETH a avut un picaj în preț, iar tehnologia crește, ok? Crește pe ETH și orice ai zice, tehnologia și chain-ul este în continuă creștere și expansiune, vine și upgrade-ul din aprilie, care o să facă ETH și mai scalabil, și mai sexy, și mai interesant, atunci înseamnă că ești în teoria în care ai picaj pe zona de preț, dar tehnologia urcă și acolo vrei să fii atent. Ăsta este un caz. Desigur, mai ai și altele, mai ai și un Chainlink, mai ai și alte AAVE, mai ai și multe altele, să zicem pe zona de utility care te-ar putea interesa, care au același scenariu, în care prețul n-a mai mișcat de ceva timp, adică a stat în lateral, iar retail-ul își pierde răbdarea în zonele astea de aici și se întreabă dacă cumva ETH va mai performa, dacă Link va mai performa, dacă doar Bitcoin va mai performa și tot așa. Acum, retail-ul, desigur, a fost prins numai în altcoin-uri. E o mare parte din bear, chiar și după din bear, am fost pe primul loc în Bitcoin în portofoliu și desigur ceva cash și apoi restul Ethereum și restul de criptomonede, Solana, BNB, adică știți cum arată și structura portofoliu, SUI și toate celelalte pe care le mai am. Acum, cei care n-au făcut asta, cumva în momentul de față vin la ideea că ar trebui să o facă acum, adică ar trebui să-și vindă altcoin-urile acum pentru Bitcoin în momentul ăsta, ceea ce am mai văzut și în trecut. Și ziceam, bull marketurile fac altcoin maximaliști, bear marketurile fac Bitcoin maximaliști. Ei bine, am fost într-un bear care a dus ultimul
ulterior la acest maximalism de Bitcoin pe care îl avem în momentul de față, deoarece doar Bitcoin a avut performanța necesară. De ce? Performanța aia a fost dusă de Saylor, a fost dusă de ETF, a fost dusă de instituții, adică cumva a avut o narrativă destul de puternică, iar dobânzile au fost ridicate. În continuare sunt ridicate. A fost la 5,5, acum sunt la 4,5. Ridicate în continuare dobânzile. Iar oamenii au stat pe zona de safety. Bitcoin, Nvidia, Apple, adică safe în momentul în care ai toate astea pe care le-am zis la nivel economic. Dar știm foarte bine că nu vor fi așa la infinit când retail-ul vine pe ceva. Uite, de exemplu, meme-coin-urile. Meme-coin-urile, hate mare pe meme-coin-uri. Mamă, meme-coin-uri nu fac direct. Bă, alea au performat, deoarece retail-ul nu voia neapărat să aude de zona asta de meme-coin-uri și a fost în utility o lungă perioadă. Acum, la final, mulți au zis, hai să speculăm și noi aceste meme-coin-uri. Ce s-a întâmplat? Au căzut toate minus 95%. Poți să te uiți pe fiecare grafic de meme-coin să vezi că au picat extraordinar de mult, mai ales alea de pe Solana. Deci când vine retail-ul trebuie să termine. Acum, retail-ul vine în Bitcoin, nu? Pentru că Bitcoin a performat și toată lumea vrea un pic mai safe în momentul de față. Probabil trendul se va termina, o să ai perioade în care Bitcoin stagnează și unele altcoin performează mult mai bine decât BTC-ul. Bun, Arbitrum o să fie top. Vezi, Arbitrum când pică e un scam. Arbitrum când urcă 10% este viitorul sistemului financiar. Mai mult de 5% din punctul meu de vedere pentru un investitor cu un risc mediu sau scăzut n-are ce căuta în Arbitrum. Adică Arbitrum e o zonă mai un pic mai speculativă. Clar că nu e atât de speculativă ca ceva de pe locul 200 sau un meme coin, dar da, este în sfera speculativă. Inclusiv eu, în portofoliul meu de bază există acest Arbitrum și cred că da, am media undeva la 50 și un pic de cenți la Arbitrum. Cred că se va întoarce măcar în 2, adică măcar în $2, adică probabilitate mare că să întoarcă în zona respectivă după o reacumulare sub zona de 50 de cenți o perioadă. Ok, bun, când toată lumea nu mai crede. E și asta o chestie, lumea nu mai crede, retail-ul, să zicem, are răbdarea destul de limitată pentru că are și fonduri limitate. Noi, nu avem fondurile lui BlackRock, nu avem fondurile băieților. Noi încercăm să ne drămuim cum putem, încercăm să acumulăm cât putem și noi cu ei acolo, adică din frimiturile astea pe care le avem, că sunt frimituri în comparație cu miliardele pe care le au ăia și răbdarea pe care o au ăia și jocurile pe care le fac la nivel macro. Ok, bun. Salutare. Bun. Arbitrum a atins ieri minim istoric, da, și a făcut un pump destul de mare astăzi, deoarece s-a listat pe Robinhood de asta. Deci s-a listat pe Robinhood și s-a dus la cer. Salutare la toată lumea, Constantin, Tudor, cum sunteți? Cum vă simțiți după corecțiile astea? Mai rezistați? Anul 2025 a început execrabil de prost, mai ales dacă te uiți la luna februarie și o să ne uităm imediat. Luna februarie, istoric, printre cele mai bune luni pentru Ethereum și pentru Bitcoin, dacă te uiți, istoric, adică doar, cred că într-un an de zile a fost din 2016 până în prezent, într-un singur an am avut februarie pe roșu pentru ETH. E bine, roșu ăsta pe care l-am avut acum a fost unul destul de mare, aproape istoric, peste 30% corecție pentru ETH în luna în care s-ar fi așteptat cel mai bun randament în materie de ETH. Dar vezi, asta îți face piața poate să rămâne imprevizibilă o perioadă foarte, foarte lungă și tu, dacă cumva nu ești acoperit măcar și în zona de lichiditate sau prețurile medii bune, cumva te panichezi pe zonele astea în care piața, să zicem, rămâne irațională o perioadă un pic mai lungă. Iraționalitatea asta desigur venită din faptul că acest Donald Trump cumva a venit cu aceste tarife, a venit cu aceste amenințări, cu aceste deal-uri, cu aceste chestii care piața nu știe de unde să o ia, iar investitorii cumva zic, trebuie să facem un de-risking, deoarece nu știm neapărat ce gândește Donald Trump și ce o să facă în continuare și dacă chiar menține acele tarife care au intrat în vigoare și v-am zis mai devreme. Din punctul meu de vedere, nu prea o să poată să le mențină. Acum, sper să nu mă înșel, dacă cumva le menține, nu e extraordinar pentru economie, nu numai a SUA, economia totală, economia planetară nu o să fie ok dacă cumva ține aceste tarife așa cum sunt în momentul de față. Chinezii deja un pic s-au supărat. Donald Trump acum cumva devine izolat și cumva împinge China și Uniunea Europeană împreună. Asta dacă nu v-ați prins deja. Două entități care nu prea aveau așa relații comerciale atât de mari sau atât de importante sau atât de strânse. Acum, mandatul lui Trump, ai putea să vezi Uniunea Europeană cu China care se pupă foarte, foarte puternic și atunci, SUA ar putea pierde. De asta și dolarul a picat. Acum,
dolarul Trump îl vrea slab. Deci, jocul îi merge cel puțin momentan, piețele n-au crashat, n-au picat atât de mult, dolarul oricum slăbește și e fix ce vă ziceam că o să fac, o să slăbească dolarul pentru a fi cumva competitiv pe piața de comerț. Mai are câteva chestii de făcut, de a tăia dobândă și de opri quantitative tightening și da drumul la lichiditate, la easing, da drumul la easing. Și atunci îți dai seama, în nebunia aia în care se va întoarce quantitative easing, totul va pompa din nou la cer foarte, foarte rapid. De asta cred că în mandatul lui Trump posibil să vezi perioade foarte, foarte extreme și în zona de jos, dar și în zona de sus, dar asta duce la oportunitate. Și ziceam ieri, dacă nu poți să cumperi frica, nu poți să faci bani de obicei și puteți să vă uitați și voi din istoria voastră, poate una scurtă, poate una un pic mai lungă, te uiți la cazul 2022, de exemplu, pentru că mulți dintre voi ați fost acolo, în care Bitcoin a picat foarte mult, Solana a picat foarte mult și era frică foarte, foarte mare, dar ăla era cel mai bun moment în care trebuia să fii atent și să acumulezi regiunile alea. Dar nu e ușor să cumperi frică, nu e ușor când îl vezi pe Donald Trump că vine, face, drege în fiecare zi, face câte o chestiuță, cumva te ia un pic frica, nu să zici, aoleo, dacă face ceva, dacă iese din NATO, dacă nu ajută Ucraina, dacă începe al treilea război mondial, știi? Adică nu e ușor, dar dacă nu poți să cumperi frica, nu poți să faci bani de obicei din piața asta financiare sau să intri în poziții foarte, foarte bune. Frica e cel mai interesant lucru de cumpărat, da? Și am avut frică destul de extremă, fear and greed pentru cripto era la 10, adică e zona aia în care vă ziceam, pe verde nu vă atingeți, pe roșu, e momentul în care vrei să fii atent și vrei să te atingi de anumite poziții pe care vrei să le ții, poate pe termen mai lung. A venit și Larry Fink și a zis că dacă cumva vine un dip mai mare, ar fi un dip de cumpărat. Acum, Larry Fink nu e genul ăla să zică invers. Mai sunt câțiva analiști care de obicei, când zic ei ceva, știi, de obicei se întâmplă invers doar ce vor să manipuleze piețele. Larry Fink, dacă l-ai mai urmărit, nu e chiar așa. Când zice ceva, pare că e pe traiectoria corectă, ceea ce e un pic ciudat, ok? Când a zis de Bitcoin a crescut, când a zis în trecut de alte astori au crescut, de obicei ai cumva dacă vine dipul, e oportunitate și țin să cred că este adevărat. De ce? Păi dacă cumva vine un crash mare, da? Și asta era probabilitatea mai mică, dacă țineți minte, în materie de probabilități, când vorbeam ce va face Trump. Din punctul meu de vedere ar fi trebuit să aleagă șomajul și erau lucrurile mai așezate. Dar șomajul probabil ar fi durat o perioadă și ar mai fi lăguit o perioadă și a zis, mai bine facem o corecție un pic mai mare și apoi dăm drumul în V-shape decât să stăm să o lăguim un pic 2, 3, 4, 5 luni de zile până când vine șomajul și până când vine Jerome Powell să taie el natural dobânda de referință, ok? Poate la asta s-au gândit ei din partea asta de Donald Trump, ok? Bun. Deci da, cred că aceste dobânzi e punctul cheie, ok? E punctul cheie pentru Donald Trump să poată să ducă aceste dobânzi, să zicem, spre zona de jos, pentru din nou a da drumul la acea printare de bani și la easing și apoi lucrurile vor arăta mai bine. Bun, pare de listare USDT, da, era destul de clar că se delistează USDT-ul din Uniunea Europeană. Cred că pe 31 martie, nu? A anunțat și Binance, a anunțat și XFI un pic mai devreme, deci cred că va fi delistat în proporție foarte mare și vei tranzacționa USDC și EURI sau ce naiba au ei acolo. Atât. Adică nu se va întâmpla nimic altceva pentru tine decât îți va face transferul în USDC sau ți-l vei face tu singur. Cam asta e. Cam asta e treaba. Bun, dar nu crezi că perioada bull-ului pe alți este delayed spre toamnă-iarnă? Clar este delay. Dacă n-a venit în februarie, dacă te uiți la ciclurile precedente, ai un delay, ok? Ai un delay în momentul de față, asta nu înseamnă că nu se va mai întâmpla. Numai că ai delay. Poate vrei să vezi un cadru mai economic, mai bun, mai prielnic pentru a putea vedea zona aia de high risk, care va veni. Mulți zic că nu va mai veni și doar Bitcoin va fi, dar nu așa merge natura umană din punctul meu de vedere. Adică am tot văzut chestii în piețele financiare de atâta timp. Nu așa merge natura umană. Natura umană întotdeauna caută și zona de risc în perioadele în care ești în risk on. Și asta ne-a arătat partea de meme coin-uri. Adică în continuare se poate. Numai că trebuie să ai cumva un cadru un pic mai bun, iar utility-ul să vină și el cu ceva un pic mai interesant. Bun, ETH și oportunitate la 2000 de euro. Depinde ce plan ai și pe cât timp. De asta ziceam. Cât Ethereum în postul să acumulezi până atinge 10.000 să schimbi viața? Cam asta e întrebarea. Asta e întrebarea pe care am pus-o și acum ceva ani de zile în legătură cu Bitcoin, când era în zona aia de 10.000, 15.000, chiar sub 10.000. Cât de mult ai până atinge 50.000 până când atinge 100.000? A durat la Bitcoin ceva ani de zile. Poate să dureze și la ETH, poate să dureze și la ETH, ok? Că zicea cineva, domnule, ce mă interesează dacă atinge în 5 ani ETH? Eu vreau acum și l-am întrebat, păi ok, și dacă se duce acum, din 2000, să zicem că ai vrea să value 2000, să duce în 10 și faci un 5x, l-am întrebat cât ai, știi? Și zice, păi am 10.000, ok, 50.000. Păi 50.000, nu schimbă viața. $50.000, $50.000 euro, asta îi spargi și
da, dacă ești și foarte drămuit, poți să-i spargi, nu știu, într-un an, într-un 2 ani, 3 ani. Dar nu-ți schimbă viața realist. Dacă stă ceva în lateral, un an, 2 ani de aici încolo în lateral și stă între 2000-3000, se duce la 1500 în zona asta de aici pentru ETH și apoi urcă la 10.000 și tu ai o sumă mai impresionantă pusă în acel lucru, atunci în mare parte poți să iei roadele foarte, foarte puternic fără cumva să bagi o sumă mare odată. Că și asta e mania, să băgăm o sumă mare odată. Dar din punctul meu de vedere, 2000, dacă ai plan pe termen lung, este decent, cu ideea de a mai putea acumula în caz că se duce la zona aia de 1500 sau sub 2000. Momentan s-a ținut 2000. Să vorbim și despre asta. Dacă ține ETH 2000 până pe 10-15, e posibil cumva să ai un bounce mai mare. De ce? Păi gândește-te, au încercat urșii să ducă sub 2000 de mai multe ori. A fost sub 2000, cred că pentru câteva secunde. Deci pare că n-au puterea, pur și simplu încearcă, dar pare că n-au puterea și desigur devine puizați mai devreme sau mai târziu în momentul când văd că nu pot sparge zona aia de 2000 și atunci ai efect de minge, știi? Adică bam, faci un bounce deoarece urșii nu pot să mai împingă sub zona respectivă. Cred că mai au o săptămână, două, adică o săptămână, două, cam așa, cam 2 săptămâni a zice pentru a putea vedea ETH că pică real sub 2000 să duce, nu știu, 1800, 1700, rămâne de văzut. Dacă nu se întâmplă asta în următoarele 2 săptămâni, șansele scad să mai vezi acel lucru, adică ETH sub 2000. Mulți așteaptă din nou sub 2000, inclusiv eu, ceea ce mă duce cu gândul că posibil să nu mai vină, știi? Adică și eu aștept sub 2000 să apăs piciorul un pic mai apăsat pe ce înseamnă ETH, deoarece am prețul mediu la 1500 pe bear market-ul ăsta din 2022, da, până în prezent și aș mai vrea să acumulez, dar sub 2000. Acum, multă lume așteaptă acolo, asta ziceam, inclusiv eu. Bă, e posibil să nu se întâmple. Dacă e istoria, știi, mai aveam eu anumite zone în care vreau să acumulez. Vedea vorba de aproape, bam, pe urmă nu intra zona respectivă și pe urmă se făcea bounce. La multe altcoin nu s-a întâmplat asta, la unele le-am acumulat, la unele nu. Dar de obicei se întâmplă asta, deoarece multă lume așteaptă zona respectivă și e posibil să nu vină. Sau dacă vine, e posibil să-ți dea zona aia o perioadă un pic mai lungă de timp și să nu fie direct V-shape din zona respectivă, dar chiar ți-o dă, știi, zona aia. Întrebarea e de ce ți-ar da 1500, de ce ți-ar da 1400, de ce ți-ar da 1600? Asta e întrebarea în momentul de față. N-ar fi chiar interesant să-ți dea, dar m-ar bucura, sincer, să văd zona respectivă pentru acumulare, deoarece nu o să-mi fie frică să acumulez zona aia pentru ETH. Bun, Daniel e foarte optimist pe ETH și mă sperie. De ce să te sperie? Am fost optimist și pe Solana, am fost optimist și pe Bitcoin, am fost și bearish pe Bitcoin, am fost și bearish, pe Solana am fost și bearish, pe ETH și în trecut. N-are de ce să te sperie. Adică dacă te sperii la orice în ceea ce privește partea de investiții, înseamnă că ai băgat prea mulți bani, înseamnă că cumva riscul tău nu este unul foarte, foarte calculat și atunci da, ai cumva emoții în zona de investiții. Bun, cade Bitcoin-ul, shortați Ponzi. Apropo de short, am luat un short atunci când a urcat peste zona de 93.000, o să vi-l arăt. A fost anunțat desigur pentru cei din Patreon, din zona de trading, un trade excelent, adică a făcut trade-ul ăsta, a făcut cât am făcut anul trecut, într-un singur trade. A fost excelent trade-ul pe BTC, short-ul respectiv, pe care l-am lăsat câteva zile înainte. ETH la 1K. Ce vis ar fi ETH la 1K? N-aș vrea totul să ducă sub 1K, deoarece înseamnă că ceva cumva ciudat se întâmplă acolo dacă vezi ETH sub 1K. N-ai vrea. 1500 aș putea accepta în diferite condiții, în care și bursa americană mai corectează de aici în continuare și vedem cumva o mini-recesiune cu ceva probleme economice, atunci aș putea accepta un 1500, un 1400, hai un 1300, dar sub un 1000 nu prea are ce căuta la nivel să tranzacționeze acolo, adică o perioadă, gen o lună sau n-are ce căuta sub zona aia ETH. Bun, eu am avut short de la 98 de că nu știu dacă a atins 98 de că cred că a atins 95, 96 maxim, ceva de genul ăsta. BTC la 98 de K după rata șomajului de pe 7. Șomajul ar putea marca, șomajul, inflația, știm foarte bine că astea două de obicei îți marchează topuri, bottom, subsol, în ceea ce privește Bitcoin istoric, e posibil dată să fie la fel. Da? Și o să vorbim imediat despre ce se poate întâmpla la zona de șomaj vineri, am zis că o să avem live. Săptămâna viitoare, sigur, inflația din câte știu eu de obicei miercuri, deci o să vedem și inflația, probabil datele și apoi o să o analizăm pe live-ul de miercuri. O să avem live vineri,
mă întorc în Olanda, o să avem live duminică. Mă întorc în Olanda, deci live-urile își revin, să zicem, la o cadență un pic mai mare în perioada asta, deoarece cred că acum ai nevoie de atenție pe perioadele astea în care lucrurile nu arată excelent. Când ele vor arăta din nou excelent, îți dai seama că atunci, poate și atunci ai nevoie că vrei să și vinzi ceva, dar asta cu vândutul câteodată e mai greu pentru mulți, adică să cumva să iei de pe masă, de exemplu cum am luat eu în decembrie o parte și v-am și zis, dar voi nu trebuie să faceți ca mine, că îmi zicea cineva, Kaon, de exemplu, Kaon a avut dreptate în legătură cu ETH că se duce acasă și am zis că mai bine l-ascultam pe Kaon să fi făcut ce a făcut el și am zis că nu e neapărat, nu știu cum a pus-o, într-un fel de genul ăsta, el a zis în final că nu asta a vrut să zică. Dar nu e bine să te uiți la cineva și să faci exact ca persoana aia, că nu știi. De exemplu, eu am făcut greșeli în trecut, o să mai fac greșeli. Kaon a făcut greșeli în trecut. De exemplu, când era Bitcoin la 25.000, l-a așteptat înapoi la 15. Când era ETH la 1500, l-a așteptat înapoi sub 1000. Deci, din nou, te uiți la oameni, iei lucrurile care îți plac și cumva se pupă cu ce vrei tu să faci la nivel de strategie, dar încearcă să nu fii all-in în chestia aia, că e posibil să nu se întâmple. Și Buffett greșește și Burry greșește, toți greșesc. Cei care nu recunosc că greșesc, asta e o problemă, deoarece toată lumea greșește și nimeni nu știe unde să duce prețul. Adică exact și ce se va întâmpla în viitor. Poți să ai probabilități, poți să ai analize, poți să spui bani unde ți este gura, dar trebuie să ai și un safety net. De exemplu, trebuie să ai și ceva lichiditate în spate în caz că, nu se întâmplă, adică nu se întâmplă chestia aia pe care tu cumva ai aproximat-o, chiar dacă toate lucrurile duceau spre zona aia, se poate întâmpla un black swan, se pot întâmpla lucruri neprevăzute la nivel macroeconomic, la nivel geopolitic, care poate să ducă în jos, războaie. Până câte am trecut deja, când mă gândesc până câte am trecut din 2020 până acum, e incredibil, într-un span de 5 ani de zile s-au întâmplat, că nu s-au întâmplat în 10, 15, 20 de ani, adică foarte, foarte rapid s-au întâmplat lucrurile mari după 2020. Pandemia a fost un declic pentru economie, pentru planetă, pentru geopolitică, toate s-au activat după momentul ăla de pandemie în care am avut volatilitatea aia foarte, foarte mare, pe urmă ai avut și războiul, pe urmă a venit și Trump acum cu tarifele, ai văzut și corecțiile pe cripto, ai văzut, extrem de multe ce s-a întâmplat până acum, ok, în spanul ăsta și a fost o perioadă dificilă, și analiști mari poate să zică, printre cele mai dificile perioade de a fi în piețele financiare între 2020 și 2025, dar și frumoase pe alocuri, deoarece îți dă volatilitate. Bun, când Trump e la butoane nu mai contează nimic, adică vrei să zici de bine sau de rău că nu mai contează nimic, la ce te referi? Trump o să facă și lucruri bune, că da, e și, vedeți pe thumbnail, înger și demon, adică e și demon, e și înger, ok? A fost înger că face reglementare pentru cripto, de exemplu, o să avem și un fel de simpozion vineri în care o să anunțe care este planul, apropo, pentru acea rezervă de Bitcoin, că a zis că Bitcoin va fi cumva privit separat de celelalte criptomonede alternative și e bine de văzut. Eu cred că SUA va face această rezervă, cel puțin de Bitcoin, dar cred că și de alte aseturi digitale. Ok, cred că o va face, poate nu imediat și cred că vor cumpăra activ Bitcoin și o să vă zic de ce cred că vor cumpăra activ Bitcoin și poate că nici măcar Trump nu vrea neapărat, dar cei de acolo probabil vor și când zic cei de acolo mă refer la BlackRock și la Larry Fink, care ne-a zis că Bitcoin poate să fie un refugiu pentru un colaps la un moment dat economic, care duce în teoria lui de Great Reset undeva până în 2030-2032. Dacă ați ascultat podcastul cu Elon Musk de la Joe Rogan de acum 4 zile, cred că a fost, vi-l recomand, destul de bun. Elon a zis că e posibil să ai AGI, adică acea superinteligență artificială până în 2030-2032 sau măcar prima iterație a ei. Ok? Prima iterație a ei nu înseamnă că o să fie atât de aware și să facă toate lucrurile să meargă excelent fără ca omul să mai intervină, știi? Dar a zis că e o posibilitate destul de mare. Întrebarea este, care va fi store of value real în momentul când ești în deflație, în momentul în care tehnologia nu mai poate să vină cu nimic nou, deoarece inteligența artificială îți rezolvă toate problemele pe care le-ai avea și inteligența artificială creează lucrurile și le face mult mai ieftine prin tehnologie, ok? Atunci unde se duc banii ăștia printați până acum, ok? Din bonds, din piețele financiare, unde se duc ăștia? Asta este întrebarea. Unde se duce acel 80% din store of value? Banii care sunt ăia lui Buffett, ăia lui, nu știu, Burry, ăia lui Druckenmiller.
banii, al lui BlackRock, al lui Larry Fink, bă, unde se duc ăia? Asta este întrebarea. În momentul ăla în care o să fii în zona de deflație, în momentul când inteligența artificială vine, unde se duc? Păi atunci ai nevoie de mai multe store of value, real, adică care să țină cumva valoarea și valoarea va fi privită diferit în următorii 5-10 ani și după cum zic mulți analiști la nivel tehnologic, se vor schimba extrem de multe lucruri în următorii 5-10 ani, ok? Și atunci cel mai probabil o să ai Bitcoin în care o să vină în povestea asta în care o să fie cel mai bun store of value digital, ok? O să ai aurul care o să fie și el în continuare destul de puternic, dar o să fie un store of value, să zicem, mai palpabil, dar apoi o să ai store of value digital, deoarece totul se va duce în digital. Dar nu cred că este suficient. Bani printați. Și uite, asta e și teoria lui Saylor, că probabil Saylor zicea că prima națiune care își printează bani atât de mulți încât să cumpere Bitcoin poate să-și plătească datoria externă, poate să fie cea mai puternică țară din lume. Și probabil asta va face SUA. Donald Trump s-a întâlnit cu Saylor, apropo, se va întâlni cu Saylor și vineri și cred că da. Cred că asta e teoria. Cumva vor face un dolarul ăsta fizic, dar vor face și unul digital într-un fel. Nu știu dacă va fi Tether sau va fi USDC-ul. Dar ăla digital probabil va fi printat în așa fel încât să cumpere asset-urile astea digitale, ok, cu el. Cel puțin așa o văd eu în mintea mea. Ca păstrând, să zicem, valoarea dolarului actual, dar legând într-un fel un dolar digital. Și probabil dolarul digital va fi ulterior USDC-ul, ok? Și atunci, printând foarte mult, neafectând atât de mult masa monetară, da? În momentul ăla, poți să cumpere asset-urile astea și dacă ele urcă foarte, foarte puternic, cum a zis Saylor, ai putea să-ți plătești cu ele datoria. Nici măcar n-ar trebui să vinzi Bitcoin, ar trebui să dai valoare și oamenii să aibă încredere că acel Bitcoin se duce la 10, 20, 30, 40 de trilioane în capitalizare. Dar nu o să fie suficient ca să absoarbă toată zona de lichiditate, ok? Care o să fie atunci disponibilă. Și de asta am zis, ce am văzut în 2020 a fost doar un test. Probabil ce se va întâmpla mai departe va fi mult mai mult la nivel de printat de bani. Și aici intră în teoria în care Bitcoin probabil va lua foarte multă valoare, dar și ETH va lua foarte multă valoare, că probabil o să ai un store of value. Ce vine după Bitcoin? Trebuie să ai un alt store of value. Probabil va fi un store of value și în ETH mai devreme sau mai târziu și în alte asset-uri digitale. Că de asta Trump a zis, bă, nu doar Bitcoin, trebuie să mai avem câteva asset-uri digitale. Acum, că e Cardano și cu XRP, care la urma urmei nu sunt chain-uri excelente cu utilizatori prea mulți, adică n-au, să zicem așa, mari tranzacții pe chain-urile respective. Unii ar zice că sunt chiar ghost chain-uri. Nu ne referim la preț, că au crescut. Asta se poate întâmpla la orice, zicem așa, la nivel de rețea, ok? Solana ai putea să faci caz, da, Solana și are păcatele ei. ETH ar fi cel mai bun, să zicem, lângă Bitcoin în zona respectivă. Dar da, lucrurile se vor schimba, deflația probabil va fi una reală în următorii ani și atunci în tipul ăla de economie, după cum zice și Larry Fink, ai nevoie de ceva... să ai partea aia de asset în care oamenii ar trebui să ducă spre safety în momentul când se întâmplă ceva cu zona economică clasică, ok? Bun, și ne-am mai avertizat Larry Fink. Deci nu e că vrea Donald Trump sau vrea ăla, vrea Larry Fink. Larry Fink conduce, adică el are 10 trilioane, 15 trilioane, deține toată America. Dacă vrea, el se întâmplă, el vede viitorul, pur și simplu, sau nici măcar nu-l vede, îl creează viitorul, dar având în vedere că vede partea asta cu inteligența artificială, care nu e doar o chestie trecătoare și de acolo vor veni multe lucruri interesante, clar că vede că Bitcoin este chestia care poate să absoarbă din acea masă monetară importantă care va veni la un moment dat în economie. Bun. USDC e mic momentan, dar când îl scoți pe USDT din joc, oamenii ulterior vor alege probabil USDC. USDC este backed by Circle este backed by BlackRock. Deci e destul de clar. BlackRock e și în spatele Coinbase. Deci e destul de clar din punctul meu de vedere că aia e aleasă și eu făceam asta din 2022, nu de acum, în materie de USDC. Bun. CryptoGunner, te pup, dar de când toată lumea o să știe că SUA printează USD nelimitat ca să cumpere BTC, atunci BTC nu va mai avea o valoare reală. Nu neapărat, păi gândește-te că dacă SUA începe această acumulare, o să înceapă și celelalte țări acumularea respectivă de BTC, ok? Că asta e și teoria lui Saylor și tind să cred că ceva din partea aia se va întâmpla. Cred că e chestiune de timp până când vom vedea SUA că acumulează Bitcoin, întorcând de la această rezervă.
și probabil vor începe după surse cu vreo 200.000 de bitcoin pe an și vor într-un fel să-l atingă pe Satoshi până când ăsta, Donald Trump, nu o să mai fie președinte, adică SUA să acumuleze cumva măcar 800.000, 1 milion, spre 800.000, 1 milion de BTC în următorii 4 ani. Da? Asta înseamnă că dacă poate n-acumulează anul ăsta, acumulează mai mult anul viitor. Rămâne de văzut. Acum, mai e și chestia cu Jerome Powell, că Jerome Powell nu o să fie de acord. Probabil ați mai văzut asta pe internet. E bine, Jerome Powell, lui mandatul îi se termină în 2026. Deci în 2026 se termină. Trump este până în 2028. Cine numește șeful la Rezerva Federală? Știți cine numește șeful? Ia o gură de apă aici și lăsați voi pe chat. Bun. De unde acumulează SUA? Că ei sunt în groapă. Nu sunt în groapă. SUA, ți reamintesc că au ceva care se numește World Reserve Currency. Dacă SUA este în groapă, toată planeta este în groapă. SUA nu este în groapă, ok? Dacă te referi la datoria aia, e o datorie importantă, dar în sfera macro a lucrurilor nu e atât de mare pe cât crezi. Alea 32 de trilioane pe care le are în datorie. Bun, președintele, da, exact, președintele numește șeful Rezervei Federale. Deci dacă ăsta, Powell, nu o să mai, să zicem, fie de acord cu ce vrea să facă Donald Trump, acea rezervă, păi nu-l mai pune, știi, îl pune pe altul care este cum a pus până acum pe David Sachs și pe toți ăștia care sunt pro-Bitcoin, pune unul pro-Bitcoin și ăla pro-Bitcoin zice da. Dacă așa zice Donald Trump, așa facem, ok? Adică facem rezerva de Bitcoin. De asta cred că în ăștia 4 ani șansele sunt enorm de mari ca să se întâmple. Adică nu e doar ceva ce zice ăsta Trump și probabil va trece mai departe și doar manipulează piețele. Că le mai și manipulează, da, asta e destul de clar. Am văzut asta ce s-a întâmplat cu Melania Coin și cu Trump Coin și cu toate chestiile pe care le-a făcut până acum, anunțurile pe care le-a făcut duminică, pump-urile respective, că de-aia am și shortat regiunea respectivă, pump-ul ăla de duminică un pic artificial în zona respectivă, dar în final cred că se va ține de cuvânt. Eu cel puțin asta cred și vom vedea asta. Poate să nu fie anul ăsta, poate să nu fie anul viitor, dar foarte probabil să fie după ce pleacă Jerome Powell, mai ales că a zis că nu știe momentan dacă a fost întrebat de Bitcoin, a zis că Bitcoin e să rămână, a zis Jerome Powell, dar a zis că momentan n-are legislativ, știi, cum să se lege de asta. Poate trece și prin Congres, trebuie să treacă, rămâne de văzut dacă cumva există, să zicem, această claritate momentan, dar probabil va fi în următorii 4 ani. Până pleacă Trump vom avea această rezervă. Bun. Mai departe, e simplă treaba, zice Marius Sandoi, da, printează bani și cumpără BTC. Da, teoria lui Saylor să știi că este una reală, mai ales într-o lume în care mergi spre deflație. Teoria lui face foarte, foarte mare sens din punctul ăsta de vedere. Tarifele lui Trump fac deflație? Nu, tarifele lui Trump nu fac deflație. Cel puțin din sfera economică, dacă citești, e foarte greu să facă deflație. Fac deflație numai, să zicem, în momentul în care companiile alea nu mai importă, adică dacă pui tarife de 50%, companiile americanești nu mai importă, dar nu mai ai produse și atunci da, când nu mai ai produse de vândut, faci deflație, nu? La modul real, dar în rest ar trebui să facă un pic de inflație. Acum nu știm care este de fapt range-ul de inflație și care va fi impactul real. Vom vedea în următoarele luni care e impactul. Probabil nu atât de mare cât se așteaptă analiștii, adică inflația la 5, 6, 7 în zonele respective. Da, probabil nu și probabil se va răzgândi. Deja oricum s-a răzgândit în materie de Canada, adică nu știe dacă se rămâne de văzut. Se va răzgândi după o lună, 2, 3, mai ales el observă și cum merge piețele. Și zice, nu mai punem tarife, ok, n-am înțeles cu ăla. Încearcă să arate putere din perspectiva asta Donald Trump în momentul de față sau le va scădea. Din punctul meu de vedere, eu cred că le va scădea acele tarife, vor ajunge, nu știu, la 5. Asta e teoria pe care o am. 5, maxim 10% în final, nu 20, nu 25, nu 30, nu 50. China deja l-a amenințat, ai văzut? Că asta și vorbeam de China. Deja l-a amenințat pe Trump, a zis, nu așa se face, noi facem lucrurile diplomatic, adică la nivel diplomatic, nu prin amenințări. China nu o să cedeze și o să lupte până la capăt în orice fel de război. Într-un război diplomatic, într-un război de comerț, într-un război armat, în orice tip de război China nu se lasă, știi? Deci e destul de clar că Trump oricum se înțelege cât de cât cu Xi și cred că da, va scădea și China, va scădea probabil și în Europeană. Eu în Europeană nici măcar n-a pus momentan, nu sunt active. Sunt în Mexic și Canada, și China momentan, probabil le va scădea și atunci impactul nu va fi atât de mare. Dar impactul ar putea fi dacă, imaginează-ți acele companii americane
e o problemă aici. Acele companii americane, ele plătesc acea taxă extra. De exemplu, pui 50% taxe pe ceva care vine din Mexic și o iei cu, am mai zis, $1, am dat exemplu cu avocado în trecut, îl iei cu $1, vine, bam, $1,5, agi 50 de cenți de compania americană, care îi pune în prețul consumatorului, că ea nu-ți prost să pierdă bani, nu? Îți dai seama, și pun prețul consumatorului și atunci înseamnă că ai mai multă inflație, nu? E destul de simplu. Acum, ca să n-ai inflația aia, mai poți să faci produsele la tine, dar le faci mai ieftin? Nu le faci mai ieftin, că un american nu lucrează pe cât le lucrează un mexican, nu? Asta este de că un mexican lucrează de 10 ori mai puțin sau de 5 ori mai puțin decât lucrează un american. Cum faci tu, americanii, să lucreze pe salariile alea de 2 lei în companii ca să poți să-ți facă ție produsul ăla la prețul ăla? Nu merge, adică nu așa merge economia. Nu știu cum și-o imaginează Trump, dar eu cred că e destul de inteligent, probabil face un joc ceva, că altfel nu-mi explic. Nu cred că e atât de dobitoc intelectual încât să nu înțeleagă chestii esențiale de macroeconomie și de economie. E clar că cumva vrea să deranjeze piețele, nu atât de tare, vrea să-l împingă, să împingă mâna lui Jerome, să le arate pisica și elora țărilor respective, că dacă nu faceți ce vreau eu, bla bla bla, cum i-a arătat lui Zelensky. Și Zelensky, cum se pronunță exact? Am văzut că v-ați luat Zelensky. Cred că e ok Zelensky. Nu știu care e accentul pe ce zonă, dar ați văzut că până la urmă ăsta Zelensky a cumva cedat și a zis că probabil va face deal-ul ăla cu Donald Trump. Acum informațiile sunt împărțite. SUA cumva le-a retras partea de securitate și de arme și de tot. Ați văzut asta cu câteva zile, și de bani probabil o să le retragă, și partea de inteligență o să le retragă, și vedem ce se întâmplă mai departe. Rămâne totul pe Uniunea Europeană, nu? În cazul că Uniunea Europeană acum s-au înarmat și ei. Au pus, nu știu, 500 de miliarde sau ceva de genul ăsta. A venit Lagarde, au venit ăia, au vorbit. Uniunea Europeană trebuie să facem un ansamblu de armată, de toate cele, pentru a putea să ne apărăm. Că să nu mai stea după, știi? Să nu mai stea după SUA. Că nu știi cu SUA. Da, și la Uniunea Europeană acum s-au trezit în ultimul ceas. E imediat peste noapte cum bați din palme? Nu, ai rămas în urmă. Știi, acum trebuie să vii din urmă și e foarte greu când încerci să vii din urmă. Dar măcar să mișcă ceva. Să mișcă ceva în Europa, și Europa e posibil să fie sexy la nivel de companii în următorii 5 ani de zile. Mai ales partea asta de armament militar ar putea fi interesantă pentru Uniunea Europeană. Doar ce se bagă foarte mult capital acolo. Bună seara, ce am pierdut, am ajuns la 0? Nu, n-am ajuns la 0 și probabil nu o să ajungem la 0 niciodată. Toată lumea urlă recesiune, ce știm noi despre ea? Că nu vine când toată lumea urlă recesiune, nu vine, exact, ai dreptate. Am mai arătat aici super chat-uri, dar o să mă uit pe ele, am văzut că a mai dat, cred că cineva aici mai devreme. Daniel, deții Teta, dăm te rog niște zone de sell pe Teta BTC. Ne uităm, Marius, un pic mai târziu ne uităm pe Teta BTC, facem și pe acțiuni, pe tot, de la obligațiuni, acțiuni, metale, currency-uri, o să le analizăm pe toate, tot și toate. Bun. 800 de miliarde de euro, zice Mircea aici. Deci 800 de miliarde de euro a băgat Uniunea Europeană. Din ce? Din banii noștri, îți dai seama, în zona respectivă. Ce? Că taxe oricum se colectează puternic în Uniunea Europeană, mai ales în țările nordice. Deci au de unde să bage, știi? Inclusiv în România se colectează ceva taxe un pic mai puține. Aici se colectează un pic cu forța câteodată, dacă mă înțelegi ce zic. Bun. Rusia to build nuclear power station in Myanmar. Interesant, mută și Rusia, destul de interesant în momentul de față. Clar că, uite, ăsta Donald Trump acum se apropie un pic de Putin, dar nu știm ce joacă, nici Putin, nici Donald Trump. Probabil Donald Trump cumva se dă un pic pe lângă Putin, cumva să-l îmbuneze ca să oprească războiul ăla, dar nu știe cu cine are de-a face. Donald Trump de-abia a putut să-l ține sub control pe Zelensky, care era un actor în trecut, adică și dansa pe scenă și făcea de-alea pe acolo. Dacă dați pe oriunde vreți voi, pe YouTube, pe TikTok, pe internet, să vedeți cum dansa Zelensky în trecut, da? Pe partea de actorie, e și o fază în care Putin și cu Zelensky în trecut, acum nu știu, ceva ani de zile, 10 sau 8-10 ani înainte să înceapă războiul, erau în aceeași cameră și Putin râdea în momentul când Zelensky făcea numărul de actorie. E cumva, zici că e simulare sau ceva, știi? Și acum cumva se luptă unul cu altul. Putin a zis multe lucruri despre Zelensky, a zis că e foarte bun pe ce face pe actorie, dar nu prea se pricepe la zona asta geopolitică. Putin, clar, Putin, dacă nu poți să-l controlezi pe Zelensky, cum să-l controlezi pe Putin? Adică Putin se întoarce în 2 secunde, îți face, și asta și ziceam astăzi că am fost la Radio Guerilla, foarte interesant, puteți dați la Radio Guerilla, Daniel Niță, podcast undeva la 40-45 de minute, foarte, foarte tare. Ziceam că Putin poate să oprească războiul din Ucraina și zice, da, Donald, oprim războiul din Ucraina.
Ucraina. Bă, și peste 3 luni, 6 luni de zile să facem unul Moldova, unul în Georgia, adică cumva el poate să mute diferite direcții și teoria mea cu Putin e că nu e planul lui neapărat Ucraina, cel puțin așa cred, că eu cred că într-un fel ar fi putut, să zicem, să ia mai multe teritorii, să facă mai multe lucruri, să dea mai multă armată. Dar cred că au pus 10% din armată sau 20% din armată, cel puțin asta cred, sau din resurse în războiul ăsta aici și îl păstrează, are asul ăla din mânecă, știi, și îl păstrează pentru altceva rămâne de văzut. Dar încredere eu în Putin n-am în niciun caz, adică nu prea am un politician de obicei, dacă când îl văd pe Putin îți dai seama ce vulpoi bătrân e ăla, adică cât de a văzut de la KGB, de la zidul Berlinului, de la... Băi, a văzut ăla că n-a văzut nimeni aproape la nivel politic. Bun. E regizat tot. E și asta o chestie. E posibil ca Trump și cu Zelensky să fi regizat, ca să zică lui Putin: ia uite mă, l-am făcut cu ochi de oțet pe aici. Dacă crezi că Putin punea botul la așa ceva, dacă era... Piața asta a ajuns doar în corecție după corecție și iară. Ce credeți? Corecție, da. The deep is deeping, deep, numai deep-uri. Numai deep-uri. Dar la un moment dat vom vedea și bottom-ul și urcări pe cripto, dar și pe celelalte piețe. Bun. Bolojan o să dea funduri la ucrainieni. Nu știu, n-am văzut ce se întâmplă acolo. Bă, e situația dificilă, că dacă nu-i ajuți într-un fel sau altul, nu prea au șanse și singurul partener pe care îl are în momentul de față este Uniunea Europeană, cel mai puternic, care a dat foarte, foarte mult. Iar Trump continuă că, domnule, a împrumutat de fapt Uniunea Europeană Ucraina, ceea ce nu e adevărat. La tras de ureche Macron n-a avut, să zicem, un contract să ia ceva Uniunea Europeană de la Ucraina, că i-a ajutat. Acum cine știe, poate pe suma asta a fost ceva, dar nu era. Și cumva l-a tras de ureche Macron pe Trump. Trump care zice multe chestii, multe bălării, adică la unele chestii ce bălării, la fel ca asta, ca Elon, care dă numai fake news-uri de acum pe Twitter. Adică puține de la el vezi retweet-uri să fie ceva chiar concret, real. Da, numai pe partea asta. Dar uitați-vă la podcastul ăla cu Joe Rogan pe care l-a făcut, deoarece este interesant, cel puțin interesant. Bun. Deep în groapa Marianelor. Da, exact. Când crezi că deep-ul s-a terminat, mai vine unul. Se poate întotdeauna să mai vină unul. L-a făcut bine Macron pe Trump. Da. Vezi? Trump arată și slăbiciune aici. Și asta ziceam pentru cum l-am văzut eu. Pentru că a arătat slăbiciune în fața lui Macron la nivel de inteligență. Adică nu trebuia să bage în chestiile pe care nu le înțelegea. A arătat slăbiciune în fața lui Zelensky, că l-a tras de ureche în public. Adică nu face așa ceva. Bă, eu cred că nici Putin. Deci dacă se vedea Putin cu Zelensky, nu cred că ieșea așa circ. Adică bă, Putin nu i-ar fi zis lui Zelensky așa ceva vreodată. Adică pur și simplu poate i-ar fi zis după, sau poate cine știe l-ar fi împușcat după. Bă, da, pe cameră nu face așa ceva, știi? Adică s-au întâlnit doi oameni de actorie, și Trump pe actorie și ăla pe actorie. Deci au zis, bă, hai să dăm un show, să vedem ceva. Dacă era cu Putin, eu cred că nu. Adică dacă era Zelensky cu Putin, nu, schimbau, amical, m-am făcut nimic altceva. Adică absolut nimic. Putin nu-l făcea cu ochi și cu oțet pe ăla. Crezi că frații tăi se mai întorc în România? Da, nu știu ce se întâmplă cu frații tăi. Au niște probabil relații în SUA, dar nu total acolo, deoarece am văzut că au posibil să aibă probleme și acolo, au probleme în UK, au probleme în România. Nu știu dacă se vor mai întoarce. Au zis că da, dar nu știu dacă e atât de relevant, sincer, dacă se vor mai întoarce sau nu. Era teoria că erau agenți. Improbabil să fie agenți ăștia frații tăi. Agenți pentru Statele Unite. Sigur. Bun. De ce Elon dă share la toate fake news-urile, la fel ca toți oamenii de peste 50 de ani? Deoarece cumva vrea să destabilizeze Europa, vrea să destabilizeze țări. Asta vrea să facă. A văzut că merge la alții au destabilizat țări pe sub masă, știi, prin alte chestii, prin alte structuri. Ok? El destabilizează acum prin media. Pe cine consideră el că trebuie destabilizat tot sistemul ăsta pe care lui nu-i place, să zicem. Și folosește fake news pentru asta și știe că e fake news, adică. Dar da, folosește pentru a dezbina într-un fel acea societate, acea țară, acea persoană, acele lucruri, realitatea. Cam asta face Elon.
L-ai văzut și pe Fisu, nu? Că a fost cu Trump în biroul oval, în care Fisu zicea spre Donald Trump sau spre reporter, încă nu se știe exact spre cine vorbea, că nu ești tu de fapt președintele și chestii de genul ăsta, probabil care le-a auzit de undeva. Acum nu știu dacă a zis la reporter sau nu, dar a zis să tacă din gură și asta clar că, vorbea cel mai probabil Trump, nu, sau ceva, nu știu exact ce s-a întâmplat acolo cu copilul, dar arată foarte spooky copilul, dar am înțeles că are probleme, e autist sau ceva de genul ăsta. Bine, nici Elon nu e să zici că nu e autist, pare autist. Elon are, nu știu cum se numește boala aia pe care o are, Asperger, ceva pe acolo, Asperger. Bun, Canada a băgat taxe 100% pentru Tesla. A zis că, da, au zis că o să bage aceleași tarife și dacă SUA nu renunță nici ei. Iar Trudeau o să aibă un call din nou cu Trump. Nu știu ce să înțeleg acolo, dacă să înțeleg cu ceva. A zis că dacă SUA nu renunță nici ei. Și își fac rău reciproc. Păi, Trump vrea, desigur, cum a zis Trudeau, ca economia în Canadei cumva să pice, nu? Asta vrea economia Canadei să pice și economia, adică, băi, știi cum e Donald Trump? E cu harakiri, tată. Da, Morio e kamikaze, pur și simplu kamikaze, dacă nu e harakiri, e kamikaze, ca pilotul de kamikaze. Băi, eu sunt cea mai tare economie din lume și eu pot să iau pumța, uite, eu sunt mare, tu ești mai mic. Dacă vine unul și îmi dă un pumn 2, bă, eu nu cad, știi? Dar dacă tu ești un pic mai mic și vine unul atâta și îți dă un pumn o dată de 2 ori, te-ai dus, la revedere. Și pe urmă ăla te ridică și face ce vrea cu tine, știi? Asta e teoria lui. La fel, vrea să-și slăbească canadieni, mexicani ca să poată să-i cumpere pe nimic, nu? Că asta face un om de business. Un om de business zice, mamă, ce frumos este hotelul ăsta, cât costă, nu știu. Păi ia să vedem, 100 de milioane. 100 de milioane, hai că revin. Și pe urmă a doua zi, nu știu, nu-ți mai merge ceva la electricitate, ți ia foc o clădire, îți ia foc nu știu ce, se întâmplă nu știu ce în hotel. Hai ca să scadă valoarea lui, nu? Și pe urmă să o iei mai ieftin. Acum cât mai e? Păi după ce s-a întâmplat în ultima perioadă, uite 80. Ok, bine, 80. Așa face, adică fix asta e strategia pe care o folosește în momentul de față. Adică își face rău și lui, dar cumva vrea să ia mai multe roade pentru că el știe că va supraviețui spre deosebire de aia care nu o să supraviețuiască. Dar Uniunea Europeană, de exemplu, e aproape la fel de mare ca SUA, la nivel de armament, la nivel de GDP, la nivel de orice. Bun. Elon are 14 copii, da, bun, Asperger, da, zice aici cineva, Asperger, tot autism, o formă foarte inteligentă, zice Alin aici, da, Elon are asparagus, zice Luci, da, exact, are asparagus. Îl trimite pe piedone în control. Da, asta mai trebuie să-l trimite pe piedone în control. Am văzut acum că a fost la chinezi aici, la, nu știu, Dragonul Roșu, nu? Sau ceva, mă corectați voi dacă greșesc. Și a văzut pe aia pe acolo că pun ouă cu coajă și gătesc ouă cu coajă, dacă ați mai văzut așa ceva. Chinezii sunt niște... chinezii. Bun, mai verificați și butonul de like dacă merge, exact, verificați dacă merge butonul de like, ca să ne uităm un pic la piețe, să vedem un pic overview, live sunt deja 2 ore, băi, când a trecut ora asta? Când a trecut această oră? Incredibil. Trebuie să terminăm până la 10, că știu că o să vă uitați la Champions League. Bun. Hai să ne uităm mai să vedem ce se întâmplă cu piețele. O să mergem pe danielniță.ro, vă arăt imediat. 2 secunde că trebuie să mă loghez aici. Puteți face și voi cont pe danielniță.ro imediat. Mă loghez și vă arăt. Danielniță.ro aveți jos și aveți secțiunea de dashboard, care este absolut gratuită, ok? O puteți accesa și aveți multe chestii interesante acolo pe care vi le voi arăta imediat. Imediat ce mă loghez aici. Bun. Imediat. Pam. Între timp apăsați butonul de like dacă vă place, nu vă oblig, știți asta, numai dacă vă place. Și dacă vă place, puteți merge și apăsa butonul de like. Bun, aceasta este secțiunea, să-mi spuneți dacă se vede, ia, acum ar trebui să vadă. Aceasta este secțiunea de dashboard pe care o găsiți aici sus când mergeți pe danielniță.ro. Mai trebuie puse câteva chestii la punct aici, la nivel de zoom. Vine probabil săptămâna viitoare o versiune updatată aici în care o să puteți da zoom și să vadă un pic mai avansat cum se vede exact pe CryptoBubbles. Și foarte bine pe CryptoBubbles aveți bulele, aici aveți plan
planete pe care le putem vedea. Pe 24 de ore, Ondo stă foarte, foarte bine. Dacă apăsați pe el, mergeți în secțiunea asta de jos. Ondo aici undeva la 1.10 stă excelent în continuare. Pare că Real World Assets are un cuvânt de spus și pare că Ondo sub $1 e interesant, deoarece a testat mai mult zona aia de sub $1 și n-a stat sub zona respectivă prea mult, dar pare că zona este de reacumulat. La fel ca AVE sub 200 pare. Imediat când s-a dus sub 200, imediat ai avut un bounce înapoi peste zona de $200, ceea ce îți arată că zona aia sub 200 este una bună de reacumulat. Bitcoin Cash aici pompează, vedem 387, poate ceva știri. Aici ăsta de obicei pompează, nu știu, când pompează Bitcoin și oamenii cred, mamă, Bitcoin Cash e Bitcoin, sau când cred unii că vine un ETF Bitcoin Cash sau ceva de genul ăsta. Link-ul aici n-a mai acumulat, nu s-a dus la zona în care aș fi vrut. Uite, din păcate Chainlink-ul nu s-a dus la 12, la 11 în zona respectivă ca să mai poți să mai acumulezi ceva. Îmi păstrez poziția, prețul mediu la 13, ăsta mi se pare chestiune de timp până când va performa foarte, foarte bine, măcar peste 50, dar eu cred că probabil și mai sus de atât la nivel de probabilitate. Deci este într-o zonă foarte, foarte bună de risc și recompensă, dacă mă întrebi. Acum nu e ca sfat financiar, e doar eu îți arăt ce dețin. Întotdeauna am fost foarte transparent la nivel de prețuri medii, la nivel când investesc, la nivel când vând. O să vă zic imediat ce poziție am reluat și probabil știți deja, pentru că v-am zis în live-urile precedente ce poziție mă gândesc să reiau, dar vă zic imediat. Ne întoarcem aici la overview. P-ul ăsta, desigur 1.8, vinde blocările pentru el, măcar o parte ia 10%, vedem dacă poate să vânde, dar probabil o să cadă înapoi sub 1 și să o ducă și mai mult de atât, adică o să ducă probabil 50 și mai jos cu timpul, doar ce e pe locul 11, deci P care nu face absolut, e pe locul 11 în momentul de față aici, adică înțelegi, nu e extraordinar aici la nivelul ăsta, deoarece are o capitalizare foarte, foarte mare. Dacă ai debloca-o pe toată, ai avea 100 de miliarde. Deci, ce facem acum cu el în nivelul ăsta? Dacă puteți vinde, din punctul meu de vedere, e foarte, foarte indicat aici. Nu ca sfat financiar, dar e foarte indicat. Dacă cumva aveți ceva profit pe Pi, puteți să-l băgați în chestii un pic mai nevolatile, okay? Și un pic mai cu utilitate. Ok, mai departe, Ada Cardano. Ada Cardano a pompat aici 97, chiar s-a dus peste $1 pentru Ada Cardano. Dețin și un pic de Ada Cardano în portofoliu, dețin și un pic de XRP în portofoliu de risc, dar destul de puțin. N-am vândut nici XRP, nici Ada Cardano, adică n-am vândut aici, dar probabil o să fac ceva seluri, mai ales dacă se duce peste zona de 3. O să vând ceva aici, iar aici, nu știu, rămâne de văzut, 1, 5, 2 rămâne de văzut. Da, sumele aici sunt infime în ceea ce privește pentru portofoliul meu, desigur, pentru Cardano și XRP, dar astea au pompat din perspectiva faptului că intră și ele în acea rezervă. De ce intră? Păi, îl au pe Charles Hoskinson care a făcut lobby pentru Cardano și le au pe Brad Garlinghouse care a făcut lobby pentru XRP. Cam asta. Și au băgat bănetul, că altfel nu se putea. Iar Solana este acea monedă care a avut cea mai mare vizibilitate și Trump chiar a făcut agent coin pe Solana. Deci este destul de clar de ce este acolo. Ethereum, pe de altă parte, e acolo pentru că merită. Adică merită acolo. N-a făcut nimeni lobby, absolut nimic din perspectiva asta pe Ethereum. Decât fisul lui Donald Trump, care deține vreo 55% din fondul lui, deține ETH. Iar Bitcoin, Bitcoin e, dacă nu merită Bitcoin, nu merită nimeni în chestia respectivă, iar Bitcoin va fi tratat diferit. Și asta, Bitcoin va fi tratat diferit față de celelalte altcoin. Vedem vineri important. Vineri o să vedem și ce zice Trump, o să vedem și șomajul. Zi foarte importantă vineri pentru cripto. Bun, azi vedem dacă mai e ceva aici relevant. Deci mergeți aici la daniuțe.ro dashboard crypto sau puteți doar la dashboard în prima dată și o să vedeți toată secțiunea asta de aici, ok? Bun. Mai e ceva aici, APT-ul, hai să vedem unde e, le luăm toate la rând, 597, din nou într-o zonă interesantă acest APT, marketing destul de bun, market cap destul de decent aici pentru locul 30, preț destul de decent, mai ales sub zona de 6, mai ales sub zona de 5, 7, adică între 5 și 10 este cât de cât decent aici pentru Aptos în regiunea asta, cred că nu și-a spus ultimul cuvânt și când piața își va reveni va avea din nou o reacție foarte, foarte bună, doar ce o să aibă și în continuare are lichiditate destul de decent aici Aptos și ceva utilitate. Arbitrum îl vedem și pe la 0.41, media mea 0.5, aici pentru Arbitrum dețin 2 și un pic, portofoliul meu îl găsiți pe Patreon și de cripto și de cripto de risc, doar ce l-am împărțit în două, zona de risc și zona de bază, găsiți și zona de acțiuni, găsiți tot, aveți linkul mai jos și acolo aflați când tranzacționezi ceva în timp real, mereu am anunțat în ultimii ani, deci mereu, la orice tranzacție am făcut, fie că a fost pe partea de investiții, fie că a fost pe partea de tranzacționare și vă arăt ultima tranzacție pe care am făcut-o imediat.
în care am shortat destul de bine Bitcoin. Aici mi-a adus destul de mult poziția respectivă. Eu de obicei la nivel de tranzacționare o chesc între 2 și 5%, dar asta a fost mult prea bună și vă arăt imediat aici. Bun. Sper că se vede, că am doar un ecran. Bun, asta a fost. Dacă ne uităm aici, poziția primară a fost aici. Prima poziție activă BTC-USD Short 92.158. Ulterior am mutat-o, se poate vedea aici un pic mai jos. Am mutat această poziție BTC-USD Short 93.726. Okay? Asta a fost poziția inițială, iar apoi se poate observa că am închis această poziție și se poate vedea trade-ul destul de bine executat aici. Chiar am închis sub zona de take profit, adică sub zona de take profit, da? Am închis la zona de 86.700, n-am închis bottom, s-a dus mult mai jos aici, s-a dus la 83.000, dar un trade destul de reușit aici, primul pe 2025, ok? Bun, aici aveți desigur și secțiunea de rezultate, tot le găsiți prin patrona asta, dar și la nivel de portofoliu și tot, adică totul este în timp real, totul este transparent și toate cele, și sper ca și mai multe persoane să aibă transparența asta. Ce market cap Circulating Supply are DIM? Binance zice că una coin mai încărcat și restul altceva. Da, nu e bine când ai în diferite zone. Ne uităm poate pentru el un pic mai târziu să vedem ce market cap are. Ne întoarcem aici să vedem că mai avem ceva de analizat imediat. Bun. Ce mai vedem aici? BSV-ul e ceva aici, probabil. Bitcoin Cash BSV care urcă. Ambele, dar ziceam Ethereum Classic urcă și ea aici. Pare că aceste vechituri urcă un pic. PITH-ul probabil o să mai acumulez ceva. 15-18 cenți probabil o să mai acumulez aici în portofoliu de risc. Prețul mediu nu e excelent, dar asta vreau să-l trag în jos aici. Nu știu cât era prețul mediu. 40 de cenți cel mai probabil aici. Deci ăsta trebuie să-l trag în jos foarte, foarte bine în zona de risc. Dar mi-ar plăcea să mai dețin ceva PITH. Cred că ăsta probabil își va reveni o dată cu Chainlink, dacă sunt pe acea zonă și nu prea au concurență masivă. Când o să crească Link, o să crească probabil și PITH. Deci aș vrea și ceva acolo, dar nu l-aș vrea neapărat în bază, l-aș vrea în risc, adică să l-am într-un fel cum am acum, Arbitrum și cu ZK Sync. ZK Sync l-am în risc, Arbitrum l-am în bază. Ceva de genul ăsta. Bun. Dar da, PITH ar fi interesant aici, mai ales în zona asta despre 15 sau sub 20, ar putea fi o zonă relevantă de reacumulare în zona aia pentru. Theta aici se ține bine în continuare, peste $1, se ține decent aici Theta în regiunea asta de pe locul 67 la 1.07. Momentan vedem dacă poate să menține $1, ar fi excelent aici pentru zona aia de high risk, ok? Când se va întoarce pentru Theta, e posibil să aibă o performanță, deoarece mereu pare că merge cu zona de utility și chiar cu Bitcoin câteodată când urcă și Theta destul de bine, inclusiv astăzi care este pe verde, după cum vedem. Deosebire de altele care n-au atât de mult verde. Polkadot nici el n-a mai avut de unde să dea, 4.43 n-a mai făcut un nou minim că n-a mai avut de unde, adică pare că zona asta e una importantă de suport. Hyperliquid este pe zona mea de acumulare, posibil în prima fază portofoliu de risc sau e posibil să mut ceva din portofoliu de risc în Hyperliquid și să intre ulterior în portofoliu de bază, dar m-ar interesa acest Hyperliquid mai ales între 10 și 15. Cred că asta are, din nou, zona de utility e foarte importantă pentru ceva ca Hyperliquid aici, acest mesh între DEX și CHEX mi s-ar părea important de ținut, ok? Ce am acumulat aici este Ethena, vedem unde e, asta e, nu văd aici, probabil, uite. Am reluat poziția de Ethena aici la 36 de cenți. Dacă știți foarte bine și ați urmărit live-urile astea, am luat Ethena, aveam prețul mediu 30 de cenți, am vândut o parte 20-30%, nu mai țin minte exact, în zona de 93-94 de cenți și poziția respectivă am reluat în 36. Aș mai vrea ceva Ethena? Da. Știu că vin ceva de blocări, cred că inclusiv astăzi am văzut ceva de blocări pe Ethena. Aș mai vrea ceva 20-25 de cenți să adaug și poate Ethena să intre în portofoliu de bază, ok? Deoarece în continuare cred că Ethena va performa cât de cât decent. Deci Ethena, da. Ethena pe care o vedem aici m-ar mai interesa, dar 25-20 de cenți ar fi interesant acum pentru zona de acumulare cu ceva lichiditate nouă în ceea ce privește Ethena aici, nu doar să-mi reiau poziția. Dacă țineți minte, mai fac chestii de genul ăsta, am mai făcut și pe Solana. Pe Solana, de exemplu, am vândut 50%, deci luasem prețul mediu de 10, am vândut 50% când s-a dus în zona de 25 și am reluat
luat poziția în 17 și asta îți duce ulterior prețul mediu mult mai jos, adică acum nu mai am prețul mediu 30 pe Ethena, ok? Bun, dar Ethena în continuare cred că va performa înapoi spre 1, poate chiar 2 la un moment dat, probabil va avea o performanță destul de bună când piața își va reveni din nou și aș vrea să o țin, adică aș vrea să o țin acolo pe Ethena. Bun, se vede, ca să nu vorbim mai singur. Jito, asta aici în continuare se ține bine pe Solana, Jito 2.6 aici, nu mă interesează, sincer, dar știu că sunt oameni care sunt interesați de Jito, ceea ce nu e rău, s-a ținut bine, adică n-am ce să zic aici de Jito. Putem vedea Injective aici pe urcare, am Ethereum Classic, SEI și cam atât, mai avem și Render aici, dacă îl vedem un pic pe plus, ce ar mai fi VeChain, Crow urcă un pic aici, Zcash, Floki, Sonic urcă un pic, destul de mult verde aici, destul de mult verde astăzi pentru cripto. Dacă ne uităm pe 7 zile, arată cam așa, dacă Cardano a performat cam cel mai bine, un 50%, XRP-ul pe urmă a avut un 13%, Hbaru s-a ținut extrem de bine aici, Ondo s-a ținut bine, Ethereum Classic s-a ținut bine, Bitcoin Cash, Grass și ăsta mi se pare un pic interesant, dar nu cred că mai am limitate pentru el, dar mi se pare cât de cât interesant acest Grass aici, tot ceva cred că cu AI. QNT-ul nu s-a ținut prea bine, URD nu s-a ținut excelent, T aici, dacă o vedem undeva la 3.33, zăbovește în zona asta între 3 și 4, momentan Celestia, 3 și 4 $, sperăm să fie zona de reacumulare macro, o să o analizăm un pic mai târziu pe grafic. Optimism a picat aici 10, spre deosebire de Arbitrum care pare că se ține mai bine, ăsta a picat undeva la 10% aici. Sperăm să vedem dacă cumva avem un flip între Optimism și Arbitrum, nu cred neapărat, dar pare că oricum Optimism a performat mai bine decât Arbitrum o perioadă de timp. Știți că mă gândeam eu între ce să intru, între Optimism și Arbitrum, am ales Arbitrum, care Arbitrum a performat mult mai slab decât Optimism în final. Bun, hai să vedem calendarul economic. Aveți și calendarul economic aici. Puteți să-l vedeți. Cred că este și ceva Ramadan, nu? Acum. Că oricum cred că zicea Gigi că nu știu cine nu joacă din ce considerente. Hai să vedem aici. Dacă mergem la nivel ridicat, dacă mergem la USD, hai să vedem ce s-a întâmplat aici. Bun, putem să vedem aici că avem date de pe 3, ne interesează în mare parte de pe 5, dacă vedem. ISM Services PMI, interesant, 53.5 versus prognoză la 52.6, le aveți și în română, că asta mi se pare interesant. Jobless Claim și Unemployment Rate, asta o să le vedem în curând. Vedem Unemployment Rate-ul aici pe zona de 7, da, îmi pare că nu are, cred că undeva la 4, să intrăm pe, să vedem care e problema, de ce nu avem aici prognoza. Dar avem la non-farm payrolls, care e undeva la 111.000 versus e undeva la 142.000 versus anterior la 111. La ce ne uităm vineri? Păi ne uităm să vedem care e unemployment rate-ul. A fost 4 data trecută, dacă țineți minte. Acum preconizarea probabil tot la 4. Vrem să dăm peste 4. Vrem să dăm 4,1, vrem să dăm 4,2, iar la non-farm payrolls vrem să vedem cumva sub 142.000. Adică aceste vești proaste vor fi interpretate bine de piață, deoarece duce la tăieri de dobândă, ok? Cam asta e interpretarea. Imediat mă uit eu aici să văd exact care este pe șomaj și imediat trecem mai departe și la zona de token unlocks. Bun. Momentan încă e în beta, încă se lucrează la ea, dar va fi din ce în ce mai bună secțiunea de dashboard. Bun. Imediat vreau să văd dacă găsesc și ADP-ul, că știu că a fost astăzi, ADP Unemployment Change, cred că e și aici, l-am dat eu pe ăsta aici, e pe steluță, vedem steluță importantă și mai neimportantă, aici pare că e la 2 la nivel de importanță. Dar dacă dăm mai jos aici, cred că putem să le găsim. Putem să vedem ADP Employment Change. E foarte important și ăsta. Putem să vedem aici 186.000 data trecută. Consensul era la 140.000 și a venit la undeva la 77. Adică zona de angajări pare că e în scădere destul de masivă aici față de așteptarea, da? De 144.000, ceea ce e destul de important. Bun.
Ne întoarcem, vrem să vedem acum șomajul, vedem dacă cumva avem un update aici la ce se așteaptă piața, ia să vedem, ar fi undeva vineri, undeva aici. Bun, 4, da, am avut dreptate, deci undeva la 4 ar trebui să fie, 4% este așteptarea aici în consens, forecast-ul tot la 4% nivelul ăsta, adică că da, trebuie să dăm 4,1, 4,2, nu trebuie să dăm neapărat 4,4, 4,5, că atunci intră într-o zonă un pic mai avansată, dar ți-a zis ADP-ul că e posibil aici ca șomajul să sufere, având în vedere că s-au dat atât de mulți oameni afară din zona guvernamentală. E posibil să vezi, plus că vineri mai avem și Jerome Powell speech, adică vorbește și Jerome Powell aici imediat după. E foarte interesantă ziua de vineri, care ar putea marca, să zicem, un subsol dacă cumva lucrurile vin bine pentru noi, adică unemployment rate-ul vine mai mare, vorbește Jerome Powell mai bine, atunci ai putea să vezi și zona aia în care, ok, quantitative tightening se oprește și alte chestii și Jerome Powell dă o altă atitudine aici. Iar săptămâna cealaltă o să vedem și zona de inflație aici. Corul putem să-l vedem la 3,3, încă nu avem consensul aici, o să ne uităm săptămâna viitoare să vedem, sau mai aproape de săptămâna viitoare să vedem ce se întâmplă aici pe zona de inflație, dar e destul de clar că ar trebui să vedem inflația. Uite, la inflație la forecast avem 2,9 aici avem 3,1, dar nu avem consensul momentan. Deci pare că se așteaptă la core o cădere aici spre 3,1 și la inflație undeva la 2,9. Cred că da, cred că inflația va cădea acum. Cred că o să vedem 2,9, poate 2,8, adică cred că o să avem surprize plăcute și la inflație aici. Bun. Bun. Ne întoarcem aici. Asta, uite, s-a updatat. Foarte interesant. S-a updatat. Vedem 4% aici și pe unemployment rate, 4% și Jerome Powell care vorbește. Hai să vedem dacă săptămâna viitoare aici avem și corul. Da, e și corul pus aici undeva la 3,3 și prognoza 3,1. Bun, pare că s-a updatat. Probabil nu era instant update-ul aici. Bun. Deci puteți să vedeți și calendarul. Deci aveți secțiunea de cripto aici, în care puteți să vedeți overview, o să aveți și partea de a vă putea adăuga aceste bule pe care le vedeți aici, planete, la favorite, adică să nu le vedeți pe toate pe care le vedeți aici, doar ce vă place vouă vă puteți adăuga aici, probabil vine săptămâna viitoare, calendarul economic pe care îl vedeți aici, puteți merge pe orice zi vreți voi, aveți secțiunea de portofoliu în care vă puteți crea portofoliu, adică puteți adăuga criptomonede în portofoliu și puteți vedea un pie chart, ceea ce mi se pare destul de importantă, aveți secțiunea de acțiuni aici, da, tot într-un singur loc, în care putem să vedem ce se întâmplă pe bursa americană. De exemplu, Microsoft este pe 1.98 pe urcare, Nvidia 1.02, Google 1.09, AVGO 2.26, Meta 2.05, aici Amazon 2.2, Tesla un pic pe suferință aici, vedem cum stăm și pe S&P. Ia să ne uităm un pic aici să vedem ce se întâmplă pe bursa americană. Dacă ne uităm aici la Coinbase stă destul de bine, Tesla un pic pe roșu, hai să ne uităm la S&P, mă interesează S&P pe verde azi, interesant, S&P pe verde, pare că e într-o zonă cât de suport, mai ales în range-ul ăsta între 5.844 și 5.600, pare că îți găsește aici un range de subsol în momentul de față. Dacă vedem și știrile alea decente undeva vineri, e posibil să vezi aici un bottom pentru S&P, dar și pentru Bitcoin și pentru cripto în general, dar o să facem analiză tehnică un pic mai avansată, un pic mai târziu. Dar aveți secțiunea de acțiuni aici, în care puteți vedea overview, partea de energie un pic pe suferință în zona asta, dacă cumva dăm click aici, putem să dăm ExxonMobil și Chevron în regiunea asta. Partea tehnologică avem Nvidia care a făcut un bounce aici, AVGO care a făcut un bounce pe zona de semiconductori. Dacă mergem mai jos, Microsoft stă destul de bine, Oracle destul de bine aici, Tesla și ea cât de cât ok. Partea de healthcare stă cât de cât bine. Utilities aici pare un pic problematic și un pic pe roșu, dar în mare parte destul de bine. În mare parte destul de bine bursa americană astăzi, deci pare că lucrurile vin spre o traiectorie cât de cât decentă. Acum, teoria mea în legătură cu ce vom vedea în perioada viitoare, adică între martie și iunie, cred că vom vedea un bounce destul de mare, mai ales în aprilie. Cred că martie este perioada de bottom, aprilie, mai, iunie, cel mai probabil o să ai urcări pe toate piețele. De ce? Se pupă mai multe lucruri. E posibil ca Jerome Powell să anunțe să fie un pic mai dovish și să zică că da, oprim quantitative tightening în iunie, în iulie sau orice, să dea un fel de sentiment că cumva oprește partea de quantitative tightening. Războiul e posibil să oprească până în aprilie-mai, ceea ce din nou ar duce un imbol pozitiv pe
pentru piețele financiare. Donald Trump câte tarife poate să pună? Adică le pune până la urmă. Cred că va renunța la multe dintre ele în următoarele luni și va face anumite deal-uri și anumite înțelegeri. Deci chestiile se pot așeza, okay? în perioada următoare. Mai poate fi o săptămână, 2-3, ar mai putea fi probleme, adică în luna asta martie, mai putea avea, să zicem, o ultimă zonă de capitulare. Nu e exclus, dar în perioada aprilie-mai-iunie e foarte, foarte probabil să vezi urcări pe piețe. Și hai să ne uităm aici la cum au arătat piețele de cripto, cum a arătat Bitcoin și ETH în trecut. Imediat ne uităm și imediat vă arăt. Mai e ceva în dashboard, dar vă las pe voi să vă uitați. Ne uităm la asta, deoarece mi se pare importantă. Imediat vă arăt. Imediat. Bun. Începem cu BTC-ul. Să-mi ziceți dacă se vede aici. Bun. Începem cu BTC-ul. Bun, BTC-ul putem să vedem aici luna februarie pentru Bitcoin. De când a mai fost roșie luna februarie pentru Bitcoin? Păi din 2020, de la COVID crash. În care 2020 ai avut COVID crash în martie, în februarie ai avut minus 8,6, iar în martie ai avut minus 24,92. Adică în COVID crash Bitcoin ți-a luat aici pe luna martie, de exemplu 24, aici pe februarie ți-a minus 17,39. Deci printre cele mai nasoale, să zicem luni, februarie. Ai mai avut, cred că 2014 a fost ultima oară când ai avut o corecție mai mare de 15% sau de 10% pentru Bitcoin. Deci 2014. Îți dai seama cât de mult fat sau frică a fost aici în materie de BTC, având în vedere că ăsta, printre cele mai bune luni, dacă vedem aici average undeva la 13%, a avut minus 17%. Acum, teoria îți spune, dacă te la 2014 ai avut februarie roșu și martie ai avut roșu. Dacă te uiți în 2020 ai avut februarie roșu și martie roșu. Teoria îți spune că e posibil în martie, da? E posibil în martie cumva să mai ai o ultimă zonă, să zicem așa, de capitulare în ceea ce privește Bitcoin și poate și Ethereum și poate și restul criptomonedelor. Dar apoi aprilie, din nou o lună foarte, foarte bună aici. Dacă te uiți în 2020, aprilie pe urmă a pus plus 34% aici în regiunea asta. Aici ai avut puțin probleme în 2014 unde doar minus 1,6, dar apoi ai avut mai, iunie aici puternice, adică foarte, foarte puternice aici pentru BTC. Okay? Bun, deci oricum mai dau, cred că aprilie, mai, iunie, cel mai probabil lucrurile se vor stabiliza și vom vedea ceva urcări aici. Sperăm desigur și la ceva de la altcoin-uri în regiunea asta, dar desigur ai nevoie cumva de ajutor de la politica monetară aici și de la zona de risk on, ca să poți să vezi lucruri un pic mai bune. Banii au ieșit un pic din Bitcoin, ceea ce este bine, că asta a fost și o problemă până acum. Majoritatea banilor erau în Bitcoin. Vedem unde se duce lichiditatea respectivă, okay? Care a ieșit momentan din BTC. Sperăm să ducă și în zona de altcoin ca să-ți facă acel raliu pe altcoin un pic mai impresionant. Mai e ceva aici, este ETH. Dacă ne uităm la ETH rapid, putem să vedem ETH, uite-te aici la ETH luna februarie. Vă las pe voi să vă uitați ce s-a întâmplat aici în februarie pentru ETH. Din 2000, de când s-a listat, deci de când s-a listat această criptomonedă, n-a avut o lună februarie mai proastă. Deci nu a avut o lună februarie mai proastă. Cea mai proastă a fost aici, în 2018, în care eram în piață. Eram în piață aici a fost suferință majoră. Numai că a luat minus 24 în februarie, a luat minus 53 în martie în 2018 aici, mai mult ca în COVID crash. Asta zic, zona din 2018 a fost mult mai grea. Mult mai grea decât și COVID crash și ce experimentăm în momentul de față pe zona asta, ianuarie, februarie, martie. Pentru ETH aici, ok? Bun. Deci a luat minus 31,95 pe luna februarie și acum, pare că stagnează în regiunea asta de aici, nu știu, probabil e pe plus în momentul de față, având în vedere că a urcat peste 2000, peste zona de 2200. Deci vrem să vedem 2024 plus 46%, 2023 1,26%, 2022 8%, 2021 8%, 2020 21%, 2019 27%, 2017 48%, aici media îl vedem la 8,78 și average-ul la 11,68 aici pentru ETH în februarie, care Q1 știm că e foarte mult pentru ETH de obicei, ok? Bun, dar din nou, ultima oară când a fost 2018, iar în 2018 similar cu Bitcoin, martie a fost pe roșu. Deci nu e exclus ca martie să fie zona de bottom, iar apoi dacă te uiți aici, aprilie, se poate observa, ai avut plus 70% aici pentru Ethereum. Cred că aprilie o să fie luna Ethereum, după cum arată momentan, dar e posibil să mai ai ceva corecție. Vedem dacă ținem 2000, imediat facem analiză tehnică pe ETH. Dar teoria îți spune că dacă corectează încă o dată să duce sub 2000, este o oportunitate mare.
în materie de ETH sub regiunea respectivă, deoarece pe urmă măcar aprilie ai o zonă de rebound destul de importantă aici. Luna aprilie de obicei a fost una foarte, foarte bună, dar din nou, februarie minus 31%, din nou intri într-o zonă în care aici lucrurile au fost mai neașteptate decât ți-ai fi imaginat în materie de luna februarie pentru ETH. Dar piețele mai fac, adică astăzi doar probabilități. Nu înseamnă că dacă ai februarie 15 luni la rând pe verde, la fel. Vorbești de probabilități, dar pare din probabilități că aprilie ar putea fi o lună foarte, foarte bună pentru ETH și aprilie, poate mai, poate iunie, toată zona asta de aici, dar trebuie să pupe un pic și cu restul. Bun, dacă vă place conținutul, imediat vă arăt unde găsiți butonul de like și mergem mai departe, ne întoarcem un pic la dashboard, că mai e ceva acolo și apoi mergem și facem și analize și poate mai discutăm despre subiecte pe care le vreți voi, știi, de a le discuta. Bun, aveți aici în secțiunea de jos de descriere, aveți aici desigur Patreon-ul pe care vi l-am zis mai devreme, aveți secțiunea de merchandise și site-ul danielniță.ro, dar aveți și shop aici, dacă apăsați pe zona de shop puteți să găsiți merchandise aici până la final și multe alte lucruri aici interesante le puteți găsi, tricouri, hanorace, tot ce vă interesează. Aveți XFIU aici, românească noastră, exchange românesc, foarte, foarte important. Aveți mega discount 72% pentru NordVPN pe care îl vedeți aici. Eu folosesc NordVPN de foarte, foarte mult timp. Ok, îl aveți mega discount 70%. Acțiuni și ETF-uri, dar cu preponderență ETF-uri iau de pe Toro, mai ales pentru începători e destul de bun. Acum fiurile pentru fiecare în parte, vedeți dacă pentru voi cumva merge, ok, pe partea de fiuri, dar e foarte ușor de folosit pentru începători. La Crypto Expo ne-am întâlnit cu mulți dintre voi din comunitate și mi-a făcut deosebită plăcere să ne vedem acolo. Aveți Ledger Trezor și Discord-ul aici pe care îl aveți în descriere. Puteți să intrați pe Discord, sunt foarte, foarte multe persoane pe Discord și acolo ținem legătura. Desigur ținem legătura și pe Twitter, ținem legătura și pe Instagram, pe Twitter, pe X mă găsiți Real Daniel Niță, când nu sunt live mă găsiți acolo zilnic, adică zilnic sunt în zona respectivă, sunt conectat la tot. La Instagram la fel, depinde ce vreți să folosiți, dacă le folosiți pe amândouă. La Instagram mai pun și lucruri din viața pe care o trăiesc, ok, în zona de Instagram. Bun. Părere ai Meta Club. Despre STK Sync imediat. O să intrăm pe grafic și o să-l analizăm imediat. Bună seara, așteptăm ETH la 10k. Întrebarea este, Sam, cât o să ai când ajungi acolo? Aia e singura întrebare care cred că ne interesează. Sau cel puțin pe mine mă interesează. Bun. Mai departe. Mai aveți întrebări despre ce vreți să mai discutăm înainte să mergem pe analiză tehnică? Deja că mai aveți ceva de a discuta. Bun, când e topul, Cristina zice a fost în decembrie. Un mic top, nu înseamnă că este topul final. De exemplu, ETH momentan nici măcar nu e sub 2000, că e aproape, da, asta rămâne de văzut și imediat analizăm, dar nu înseamnă că a fost posibil un top local, da, care era normal și l-am discutat, topul ăla local din decembrie, că e foarte, foarte posibil și ianuarie să fie bearish pentru BTC și pentru piață. Bun. Mai aveți întrebări? Acum e momentul. Bun, sau de ce părere despre proiectul Kaito? Nu l-am analizat. Despre Pi am zis mai devreme, dacă cumva poți să vinzi, din punctul meu de vedere ar trebui să vinzi, măcar ia 10% care te lasă, dar din nou e doar opinia mea în legătură cu Pi. Partea de gaming momentan este moartă. Chiar mi-a lăsat cineva un comentariu că odată cu GTA 6 poate cumva se revitalizează și partea de blockchain din gaming. E o posibilitate destul de importantă. Beam în continuare mi se pare important, a ajuns din nou la un preț destul de mic, n-a mai reacumulat, să ce mai jos probabil o să mai reacumulez ceva Beam, că mi se pare din nou cel mai important pe zona asta de gaming. Știre nouă, Trump oferă scutire de taxe pentru cei mai mari producători de autovehicule din SUA. Acum am primit notificare de pe Wall Street Journal. Da, cred că e un pic mai veche. Da. Încearcă cumva economia internă să o pompeze Trump în momentul de față, dar nu o să fie atât de ușor pe cât crede el. Foarte tare interviu cu Dobro la Guerilla, felicitări și ție și lui. Mersi și eu, chiar mi-a făcut plăcere să vorbesc cu ei, cei de acolo, foarte, foarte inteligenți oamenii de acolo și foarte deschiși la minte, ceea ce îmi place mult și cred că mulți oameni, mai ales că în București nu poți să fii decât prins în trafic la orele respective, doar ce faci o oră, două dintr-o parte alta a București, mai ales dacă vrei să ajungi în Piptarea sau în alte zone. Cred că mulți au ascultat și nu credeam că sunt atât de mulți oameni care încă
ascultă zona de radio și m-am fost surprins plăcut, dar înțeleg de ce, pentru că mulți sunt cumva în trafic o lungă perioadă de timp pe zi. Bun, eu zic că intrăm în bear. Raul, se poate să intri și în bear. Dacă intri în bear și tu crezi asta în procentaj mare, trebuie să te duci în cash, în procentajul ăla pe care îl consideri tu că ar trebui. Acum, dacă ai din ce să vinzi și la prețurile pe care măcar profit la ceva, dacă ai făcut, știi, adică poți să-ți retragi profit. Depinde, dacă ai Bitcoin ai putea, dacă ai ETH ai putea, dacă ai SUI ai putea, dacă ai Solana ai putea. Adică ai putea. Dacă ai celelalte altcoin care sunt în groape, nu prea ai de unde să extragi, știi, din el. Bun. Donații pentru un pateu se poate. Se poate. Pateul a ajuns și el scump. Nu știu ce mai e acum. Bucegi sau ce mai e. Bun. Gala Games, Gala ar putea și ea, dar Gala e mai înceată, e mai vechiuță un pic așa, dar ar putea. Bun, eu tot în trafic te ascult a doua, zice Sorin, uite, vezi, tot în trafic. La PI, înainte de transfer, selectezi obligatoriu o perioadă de blocare pentru o sumă. Minim este 25% pe perioada de 2 săptămâni, 75% practic poți vinde după transfer. Vă sfătuiesc să profitați. Da, nu știu, n-am minat PI și am zis că nu credeam că se va lista. Adică nu cineva să vin să ascund că am zis chestia respectivă. Am zis-o și nu credeam că se va lista. Și mulți prieteni de mei au minat. Bravo! Măcar să vedem acum cum retrag. Asta m-ar face și mai fericit. Adică bun, ascult Guerrilla de 10 ani, sunt oameni foarte fain. Așa este. Tot asta se lansează și Starship Flight 8. Ok, bine că s-a terminat cu Memecoin Season, vreau alt season. E o chestie bună că s-a terminat. Acum vedem dacă cumva mai este un rebound tehnic pe partea de Memecoin-uri. Bun, alte întrebări acum, înainte să intrăm pe analize și să ne pierdem în grafice. Aici pe tranșee, săr, anul ăsta se vede lumina de la capătul tunelului. Dacă nu, anul ăsta poate să vadă acumularea de la capătul tunelului și anul viitor poate să vadă lumina, dar cred că lumina o să vină inevitabil în mandatul lui Trump. În mandatul lui Trump o să ai și corecții mari, dar o să ai și pampuri mari, adică o să ai extremele și aici o să facă foarte, foarte mulți bani, să o pierdă foarte, foarte mulți bani în mandatul lui. Dar sigur o să avem un pump mare, doar ce e ego-ul lui Trump, îți dai seama. Bun, pare AI Meta Club AMC. Da, nu știu despre ea. Eu am vândut tot pi la 1. Bun, profitul e profit la urma urmei. Ce face eGold? eGold n-a mai făcut un nou minim, pare că încearcă să reacumuleze zona de 20, ceea ce este un semn bun. Ne uităm imediat și pe dominanță, ne uităm imediat și pe celelalte piețe, gen dolarul, care, uite, hai să ne uităm un pic la dolar. Dolarul, care știți foarte bine, teoria mea cu dolarul, că ăla 109-110 era topul, o teorie foarte bună, care momentan dă rezultate, vrem să vedem și pe restul să dea rezultate, nu doar asta, dar măcar e un început aici, la nivel de DXY. Ziceam, DXY, targetul principal era 105, dar apoi targetul este înapoi la 100, iar în mandatul lui Trump, în continuare mă aștept la DXY să se ducă înapoi spre zona de 90-89, regiunea asta de jos. Știu că sună un pic demență, dar da, e în stare să o facă, iar ăsta arată destul de bearish aici acum, mai ales că din nou a încercat peste 107, n-a putut, ăsta este un fake-out tehnic, cel mai probabil va tranzacționa măcar aici și va încerca ulterior să facă ceva de genul ăsta de aici, ok? Bun, deci nu prea mai are suport, mai are un suport la 103, da, la 127, dar în general probabil în range-ul ăsta de aici e, stai că nu se vede așa. Bun, nu se vede dacă n-am două monitoare. Bun, 104, bine că m-am uitat. 104, ați văzut fața mea până acum, sper că v-a plăcut. Acum vedeți și graficul de la DXY. Bun, dacă ne uităm aici din nou, 104, ai avut un fake-out tehnic peste nivelul ăsta, peste nivelul de 109, foarte, foarte frumos aici. Ai spart nivelul de 105, închidere de săptămânal aici. Targetul ulterior probabil este la zona de 100 sau un fake-out chiar sub zona de 100 aici, ceva de genul ăsta pentru DXY. Ziceam că mai are ceva suport în regiunea de 103.4 și apoi mai e ceva suport în 102.6. Aici foarte slab suportul din regiunea asta de aici. Cred că poate să meargă un pic mai jos. Dar da, asta a fost topul. Acum a fost corect aici ce am zis în legătură cu DXY. Hai să vedem mai departe și ziceam că euro probabil se va aprecia și el. Și dacă ne uităm aici, a atins targetul, atins targetul de 107 pe care îl avem, 107-108, e posibil un pic să corecteze de aici, mai ales din 108-108-6 în materie de euro, dar foarte, foarte bine aici, pare că euro rebound destul de bun aici pentru euro, măcar probabil 109 aici pentru euro, probabil va atinge și vedem ce se întâmplă de acolo. Deci ar mai fi un pic de durere pentru DXY aici, mai ales dacă cumva vedem șomajul că pică și inflația pică, ăsta probabil
va pica până aici, ok? Dacă până săptămâna viitoare și șomajul urcă, asta vreau să zic, șomajul urcă și inflația pică, atunci ăsta probabil va veni până în range-ul ăsta de aici. Acum își dă seama și piața că inflația nu este aici să rămână, țineți minte teoria, da? Acum până și piața își dă seama și cum vezi asta te uiți la obligațiuni. Te uiți la bonds aici în care TLT-ul ți-a urcat din nou în 92, iar astea au corectat aici. US 10 și US 2 astăzi au un rebound tehnic din regiunea asta de suport. Dacă ne uităm la inversiune aici, în continuare încât să deraieze, să zicem, drumul inflației atât de mult. Acum depinde și cât le ține. TLT-ul aici, da, a atins 92, îți creează un bottom tehnic aici TLT-ul și am mai vorbit despre asta. Întrebarea e dacă mai retestează nivelurile astea. Ei, e o posibilitate, dar din nou ăsta pare că e bottom tehnic aici și ulterior va fi 102, 108, 116, 131. Când atinge 131 o să fii deja în recesiune, ok? Asta ca să știi, când ți atinge nivelul ăsta de aici, asta o să fie deja recesiune. Problemele încep peste 102, 108, odată ce ăsta urcă peste nivelul ăsta, deja problemele sunt mai mari. Odată ce ăsta urcă spre nivelul ăsta, doar ce o să ai crash pe obligațiuni destul de mare aici în momentul ăla. Înseamnă că oamenii se duc spre safety, spre siguranță, adică oamenii se duc spre siguranță. De asta cade yield-ul ăsta de aici, de la obligațiunea de 10 și de 2, ca să înțeleagă și cei începători. Da? În momentul când astea pică, înseamnă că oamenii le cumpără, instituțiile le cumpără, pentru că e frică în piață. Bun. Și atunci de obicei pică și partea bursieră în același timp și intră în zona de bonds. Bun, partea bursieră aici ceva se întâmplă, deoarece Moderna urcă aici, o putem vedea. BABA în continuare îți face un breakout tehnic. Uitați-vă atent la BABA aici. Am acumulat destul de mult BABA. Cred că vine din nou, la fel ca la Palantir aici, o să iau profit la BABA în curând, deoarece cred că va atinge 177, 217, 211 și probabil voi marca prima dată ceva profit aici, măcar un pic, dar ulterior că va face all-time high. BABA, excelent grafic aici. Excelent grafic. Atâta timp cât rămâne peste nivelul ăsta, probabil măcar va tranzacționa 176 aici pentru BABA. Țineți ochii pe ăsta, deoarece cred că e aproape. Speram să se mai ducă aici o dată, poate mai acumulam ceva, dar pare că nu a vrut. MSTR-ul face bounce MicroStrategy, ceea ce îți arată că e bine aici. Cumva îți arată viitorul Bitcoin ăsta. Ți-a arătat că și a picat înaintea Bitcoinului, s-a dus în regiunea 235 și acum îți face un rebound. E o probabilitate ca asta să fie un bottom aici local pentru un MicroStrategy, deoarece mulți vor să shorteze aici din nou. Și e posibil să le dea un short squeeze, poate chiar cu all-time high aici pentru MicroStrategy. Market makerii și la fel și la BTC-ul. PLTR-ul, că toți suntem în zona de acțiuni momentan, PLTR-ul da, a atins aproape nivelul de corecție pe care îl aproximam de aici, de unde am și vândut nivelul ăsta pentru PLTR și am și anunțat pe cei din secțiunea de acțiuni din Patreon că vând regiunea asta. PLTR pe care la fel ca pe BABA l-am acumulat în range-urile astea de jos și am avut ceva răbdare aici în regiunea asta pentru PLTR și din nou a dat roade foarte, foarte importante. Nu cred că neapărat a terminat benzina, ți-a închis gap-ul ăsta de aici foarte, foarte important și apoi mai sus. Imediat ajungem și la BTC. Coinul aici îți dă și probabilitatea că probabil vei vedea bounce aici și pe cripto, deoarece pare că și coin și MicroStrategy urcă. NIO, am tot acumulat NIO, regiunile astea de aici pentru NIO. Nu mai vreau să acumulez, vreau să văd ce se întâmplă, că se duce spre 2 sau nu. Dar și ăsta pare că încearcă un bottom tehnic aici. Ziceam că chinezările probabil vor performa bine anul ăsta, dacă mai țineți minte. UiPath, vedem dacă poate măcar să închidă un 21 aici, ar fi excelent. Meta, dețin Meta de aici. Da, asta este entry, aici am vândut o parte să-mi scot banii, ok, și acum e free roll, îl las să se ducă, de asta n-am mai vândut nimic, la fel ca pe Solana, o las să se ducă, am Diamond Hands acum pentru Meta, nivelul 863 până în 1000, peste 1000 vreau să vând Meta, cred că se duce peste 1000 în mandatul lui Trump aici. Tesla la fel, am anunțat timp real, am luat regiunea asta 150, aveam aici și încă o alertă în 126, am luat 150 aici pe dip-ul ăsta. S-a adus, n-am văzut nimic, probabil se va transforma mai sus, deci am răbdare și în Tesla, nu mă grăbesc. Nvidia, la fel, excelent pe partea de acțiuni din nou. Aici entry-ul, nivelurile astea de jos de când era înainte de stock split pentru Nvidia, undeva în range-urile astea de aici. Foarte, foarte bine pentru Nvidia performanță. Am și retras ceva pe Nvidia undeva pe aici și aș vrea să mai retrag dacă mai urcă peste nivelul de 150 în Nvidia.
Nasdaq-ul și el pare că e la suport și arată binișor aici pentru un rebound, dar vrem să-l vedem peste 21.200 pentru Nasdaq, iar S&P-ul vrem să-l vedem înapoi peste 5.976 pentru ceva bottom aici. Arată binișor, sincer, arată binișor azi. Vedem totuși până la final de săptămână ce se va întâmpla. La final de săptămână avea o închidere peste 5.965 măcar. Aurul aici sperăm să dea înapoi. Sperăm să dea înapoi aici aurul. Pare că încearcă o distribuție aici, dar încă pare că stă în regiunea asta superioară. Ca Bitcoin și cripto să performeze, ăsta trebuie să fie un top local aici. Asta trebuie să fie distribuție pentru aur și să-l vezi în regiunile astea de jos. Dacă cumva războiul se termină, e posibil ca aurul să pice aici, deoarece știm foarte bine că aurul a urcat aici pe conflicte, pe tarife, pe toate astea. Oamenii s-au refugiat în zona asta de aur. Se întrerupe sunetul, îmi pare rău dacă se întrerupe sunetul, da? A murit sunetul? Ia, stai așa. Se aude mai bine acum? Stai 2 secunde să vedem ce s-a întâmplat, ca să nu mă înjurați. Ca să nu mă înjurați. Ia, stai așa. Bun. Nu cred că sunt probleme la net, nu. E posibil să fie ceva de la sunet, dar pare că se aude bine, adică pare că... ciudat. Foarte ciudat, foarte ciudat. Acum nu mai, da, probabil e ceva de la share screen. Probabil ceva de la share screen. Bun, e ok acum. Ia să vedem dacă e ok când facem așa, când dăm din nou aici. Ia. Acum cum e? Acum cum e? După restart la YouTube funcționează, dați un refresh și ok, sunetul au nevoie de atenție de la ei. Bun, să-mi ziceți cum e acum dacă se întrerupe pe share screen, că vrem să audă bine, adică bun, imediat mă uit eu aici pe chat să văd. Bun, e ok, e bine, ok, e tot ok, se întrerupe uneori, este ok, se aude, bun. Da, sperăm să audă ok, adică pare că lucrurile ar merge decent, nu știu, cred că sunt ceva update-uri care trebuie făcute, după cum văd aici, încă se restartează PC-ul. Bun, este bine? Nu e bine? Nu e bine nici data asta? Sau e bine? E bine, să resetează YouTube. Da, dați refresh la YouTube dacă e și poate, cine știe, poate de la YouTube. Bun, deci e ok, dacă e ok merge mai departe. Deci la aur aici avem 2918 pentru aur. Destul de clar că dacă ăsta pune un top aici, cripto ar putea performa similar cum ai văzut regiunea asta de aici. Ok, bun, similar cum am văzut regiunea asta de aici. Poate de la YouTube, nebruiază YouTube-ul. Se poate să nebruieze YouTube-ul. Bun, secțiunea asta de aici, da, când a picat foarte, foarte puternic până în noiembrie și apoi ți-a făcut bottom ăsta și apoi s-a întâmplat asta, aici din nou cripto n-a mai performat deloc. Vrem să vedem o dată cu aceste tensiuni geopolitice în care se termină, vrem cumva să vedem această picare pe aur aici, ceea ce ar fi extraordinar. Acum ați văzut că și Trump cu Putin vor să vorbească cu cei din Iran, iar Putin să fie cumva intermediar între Trump și cei din Iran, care ar putea din nou să mai soluționeze un conflict. Mai e și cel cu Hamas și Israel care ar putea fi soluționat. mai sunt câteva. Acum nu se întrerupe sunetul, se întrerupe gâtul meu, asta ca să știți. Bun, mai e ceva aici, DXY l-am analizat, bearish, probabil mai are un pic de tras. Probabil mai are un pic de tras aici, având probabil măcar 103.4 vom vedea aici. VIX-ul după ce a urcat din nou a picat, deci pare că asta cu recesiunea nu e încă bătută în cuie aici, nu cred că vine acum. Mai avem și partea asta de commodity și apoi mergem pe cripto și ne concentrăm pe cripto în următoarele 40 de minute. Dacă ne uităm aici la zona de commodities, ne uităm la gazul natural care urcă aici, dar și-a atins din nou o zonă de rezistență gazul natural, mai ales până în 476. Ne uităm la crude oil aici, care pică foarte, foarte mult, care de nou zice că inflația nu este aici să rămână. Ok, asta zice că nu e inflația aici să rămână, dar vine la o zonă de suport undeva la 62, ok? Bun, deci când urcă petrolul de obicei, inflația, să zicem așa, urcă. Când scade petrolul înseamnă că inflația pe următoarele luni probabil va corecta. Și asta de obicei când pică petrolul ai și cumva tăieri pe dobânda de referință de cele mai multe ori, ok? Mai devreme sau mai târziu. Ceea ce este bine, ok? Când petrolul corectează. Bun, ce mai observăm
aici, un pic grâu că urcă, dar din nou nu și-a atins neapărat batum, cred că mai are măcar o tentativă spre regiunea respectivă. Frozen Orange Juice își găsește un mic suport aici, undeva în 297, dar cred că orice rebound în zona asta va fi vândut și probabil va atinge 205, niște short-uri poate ar fi importante acolo. În nivelul ăla, crude oil am zis, orezul aici bagă chinezii în ei puternic, pare că corectează aici undeva spre 11 pentru orez. Bun, cam atât. Am fost și în obligațiuni și în toate. Hai să ne întoarcem pe ale noastre și să analizăm criptomonedele și începem desigur cu BTC-ul. Hai să ne uităm aici la BTC. Dacă vă place până acum conținutul, puteți apăsa butonul de like. BTC-ul, $90.000, doamnelor și domnilor, $90.000 pentru BTC aici. O să ne uităm să vedem ce se întâmplă pe chat. Butonul de like îl găsiți aici. Bam, nu știu câte like-uri sunt, o să dăm un refresh un pic mai târziu. Se întrerupe uneori, da, nu știu, dacă se întrerupe mai dați un refresh ceva. Bun. Dacă se întrerupe mai dați un refresh ceva la el, da, cred că merge, cred că se aude ok. Ce părere ai de link? Îmi place, imediat îl analizăm. N-a rezolvat nimic Trump, zice cineva. Bun, este de la Trump. Ce țeapă n-am luat cu predicțiile tale pentru început de an, no hate. Țeapă cu predicțiile mele, păi poți să ți țeapă cu orice, nu e vorba de țeapă. Dacă ții bine minte, am zis așa, am zis că decembrie vând o parte pentru că mă aștept ianuarie corecție, ceea ce a venit. Următoarea chestie, ziceam februarie rebound, ceea ce nu s-a întâmplat din perspectiva faptului că Trump a făcut ce a făcut el. Asta am zis, adică pot să reiei live-urile în mare parte și mă așteptam la ceva urcări între zona asta, februarie și aprilie-mai. Cam asta a fost. Acum, se poate întâmpla sau nu. Eu nu sunt all-in în piață, am stabilitate, am echilibru, nu sunt impactat. Mi-am retras ceva în decembrie și am zis public asta. Tu nu trebuie să spui banii pe asta, adică dacă tu nu crezi și dacă nu se pupă cu portofoliul tău și n-ai un echilibru, n-ar trebui să asculți absolut de nimeni. Să nu spui banii pe gura mea, pe gura lui ăla, pe gura lui ăla, pe gura lui ăla. Doar ce toată lumea greșește, asta am și zis. Și recunosc momentele când greșesc, adică față poate de alte persoane, cred că eu am recunoscut cel mai mult și niciodată nici măcar nu arăt atât de mult, să zicem, zona de profit, arăt mai mult zona în care, să zicem, lucrurile nu merg bine, deoarece de acolo poți să înveți de cele mai multe ori. Bun, la cât de bearish e USD, nu cred că finalizăm anul fără măcar un raliu interesant. Da, se poate. Bă, știa Daniel ce panoramă să facă Trump? Da, e greu de aproximat, știi? Adică e greu de aproximat, de asta trebuie să ai cumva și un de-risking, ceea ce l-am făcut în decembrie, care m-a ajutat să trec peste perioada asta. Adică pentru mine nu e neapărat super, super dificil, dar nu e nici o perioadă extrem de ușoară, având în vedere că e foarte mare volatilitate, iar oamenii au așteptări prea mari, ok, în comunitate. Bun. Bun. Mai departe. Un prieten s-a uitat să partajare la mine și ok. Bun, mergem mai departe. Deci, în general, nu încerca să luați lucrurile exact așa, știi? Adică, când îți pui banii pe cineva, merge bine, ăla e rău și am mai zis-o. Bă, felicitări vouă, 99% din reușitele pe care ați avut vă aparțin vouă, ok, personal. Când nu merg bine, mintea umană tinde să dea vina pe cineva. E ok, dă vina pe Daniel Niță este de vină, nu e niciun fel de problemă. În momentul când vei reuși, tu o să fii cel care trage roadele. Pentru mine este ok, am mai trecut prin cicluri de genul ăsta, nu mă impactează de mult emoțional, adică dacă îmi zici chestii de genul ăla, e ok. Poți să-l înjuri din nou pe Daniel Niță, poți să zici că Daniel Niță a făcut adres și toate cele și nici nu trebuie să mai vii în momentul când lucrurile merg bine să-i zici, mulțumesc Daniel Niță. Adică nu-i nevoie, știi? Acolo e în regulă, ok? Bun, n-am problem cu asta, n-am mai banat pe nimeni, ați văzut, toată lumea, acum că mai banează un moderator sau ceva, n-am ce să vă fac, adică dacă vede Melissa ceva sau oricine altceva, poate e posibil să execute câțiva întrebări. Eu personal nu dau. Nici în Twitter, nici pe YouTube, nici nicăieri. Bun. Mai departe. Crezi că o să continue TGA speed down până la final de Q2? Dai și mie dashboard-ul tău, fă o analiză la XRP. Păi intră pe danielniță.ro, fă-ți cont și like. E atât de simplu. Toată lumea și mai ales cei de pe YouTube se așteptau să facă treabă bună Trump în cripto. Păi a făcut. A făcut. Numai că poate să facă treabă bună dacă nu există lichiditate și cadru macroeconomic bun, degeaba face. Adică a făcut treabă bună. Numai că nu s-a întâmplat. Mi-aduc aminte că toți spuneau că dacă este Trump bubuie piața. Păi și n-a bubuit.
Nu a bubuit, adică când a câștigat Trump în noiembrie. N-a bubuit piața, s-a dus Bitcoin la 100.000, n-au bubuit și altcoin-urile atunci, adică cum n-a crescut? Adică a crescut. A crescut acum că n-a crescut enorm de mult, ziceam, ianuarie probabil vine remontata, pentru că deja aveai priced in. Ok, ce s-a întâmplat cu Trump? Și era normal să ai o cădere, ok, în zona aia. Acum că el a venit și a făcut și adres și a făcut alte chestii, greu de aproximat. Dar ce a făcut el bine? A făcut bine pentru cripto. A pus oameni importanți pro-cripto care or să vadă la un moment dat. Ce a făcut pentru cripto a făcut bine, ok? Eu am zis, nu sunt fan Trump, nu sunt fan Trump la nivel de a-l vota, înțeleg manevrele pe care le face el și nu sunt fan la nivelul ăla. Și am mai zis asta. Dar pentru cripto a fost net pozitiv, adică dacă poți să iei lucrurile la macro și să le analizezi, net pozitiv pentru cripto la nivel de reglementare, la nivel de stabilitate pe termen lung și multe alte chestii probabil pe care le vei vedea, poate nu imediat. Din nou mania investitorului. Băi, e incredibil câteodată. A trecut o lună, a venit omul de o lună, așteptările tale erau la cer, știi, omul a venit de o lună, ți-a făcut aproape ce a promis, nu mai rezerva momentan, a pus la data vară pe Gheria, a pus unul pro cripto, a făcut aia. Acum că revers a venit și a făcut și lucruri nasoale, da, a făcut și lucruri nasoale, deci a făcut meme coin, n-a manipulat, da, dar ce a zis, a cam făcut. Acum vedem și rezerva dacă o face, dar din nou a venit doar de o lună. Ce poate să facă, adică ce ar putea să facă într-o lună? Bun. Se întrerupe. Schimbă netul. Nu e de la net, probabil e de la ceva de pe aici, dar nu știu. Trebuie să-și facă update laptopul. De asta. Trebuie restartat și nu putem restarta. Deci cam nu prea avem ce face. Adică dacă se mai întrerupe, nu prea avem ce face. În momentul ăsta încerc să-l mai reglez de aici, dar altceva nu prea am ce face. Adică în momentul de față la nivel de sunet. Bun, dacă se întrerupe, dați refresh, poate merge. Bun, exact, primul lucru după ce a venit a făcut două meme coin-uri. Da, a făcut și lucruri bune, de asta și e și pe copertă, înger și demon, da? Ai răbdare, adică patience, răbdare. 95.000 pentru Bitcoin? Unde? Ia să ne uităm aici. Ia să vedem. E 90.000, nu știu unde îl vezi tu 95.000. 90.000 pentru BTC, uite-l aici. Uite-l aici, BTC-ul, $90.000 în cap dacă ai văzut așa ceva, deci exact 90.000 pentru BTC. Bun, acum e un pic sub 90.000. Bun, hai să facem analiza pe BTC aici, dacă ne uităm rapid la ea. Bun, hai să o facem din nou. Bun, unde s-a dus Bitcoin? S-a dus în 78.000 aici. N-a atins regiunea de 72 de aici, nu s-a dus sub range-ul ăsta, s-a dus în zona de 78, n-a atins măcar 77, 76. Ne uităm imediat la CME Gap să vedem dacă l-a închis total sau nu și din zona asta a avut un rebound tehnic momentan. Atâta timp cât ăsta nu reia zona de 92-93 la nivel de daily, adică la nivel de zi, e un pic sub presiune aici, ok? E un pic sub presiune. Noi vedem că a încercat aici odată pe candela asta, următoarea candelă imediat sub. Atâta timp cât stă sub regiunea asta, un pic sub presiune aici BTC. Urcă peste range-ul ăsta din nou, ai putea avea posibilități aici de all-time high. Acum, desigur, analizăm și nu-și genul de persoană să zic scade, crește și o să luăm o decizie aici în materie de ce se va întâmpla cu Bitcoin în perioada viitoare. Dacă ne uităm pe daily, arată binișor, putem să vedem că avem RSI în zona de 14, e posibil să ai aici un raliu în zona superioară, deci arată binișor. Stocasticul aici, oscilatorii, la ăștia ne uităm momentan, arată și ei destul de bine aici, posibil să vină în zona superioară, nu arată rău. Vedem și MACD aproape și el de cross aici, iar sellerii un pic epuizați pe daily cel puțin. Hai să uităm și la EMA-uri. La EMA-uri ți-ai găsit cumva suport în zona de 200 moving average, media mobilă de 200 pe care o vedem aici cu roșu, ok? 200 de zile pentru că suntem pe daily. Putem să vedem că asta vine în jur de 82.000, ai avut un mic wick sub regiunea asta și acum stă un pic în lateral. Ca să fii bullish, din nou trebuie să testezi 92.000, e posibil din nou în perioada viitoare să ai o tentativă, 92-94 după cum arată, și 4 ore și daily, e posibil ca mâine, poate rămâne de văzut, să testezi poate spre 94.000, regiunile astea superioare, poate și un 98 rămâne de văzut pentru BTC aici, deoarece dacă ne uităm la el structural, ai minimul care aici maxim, pare că ți încearcă un mic trend aici crescător care ar putea avea un target poate spre 98.000 ulterior pentru Bitcoin.
Dacă ne uităm la weekly, un weekly interesant aici a închis săptămâna trecută. V-am și făcut analiza în video precedent în care ziceam că atâta timp că Bitcoin nu atinge nici măcar 55 EMA, nu putem vorbi de o probabilitate în creștere de bear market aici, ok? Putem să observăm că ai avut aici retestul ăsta în 78.000 în regiunea asta și apoi a închis la 90.000, adică peste 21 EMA, media exponențială de 21 de săptămâni, că suntem pe time frame săptămânal aici, a închis peste ea, după cum vedem, ok? Mai verific din când în când dacă se vede sau aude. Deci ai închis peste ea, deci ai salvat într-un fel săptămâna asta. Acum, asta din nou tranzacționează aproape de zona de 21 EMA. O închidere sub 90.300 ar putea deschide în sfârșit poarta spre 55 EMA. Dar asta nu înseamnă că ești în bear. În bear, doar în momentul în care te apropii de 100 EMA, care vine linia albastră, care vine undeva spre 63, care probabil în câteva săptămâni va fi în 68-70. Și putem zice că sub 70.000 ar putea avea o creștere pe zona de bear market, care ulterior ar putea duce înapoi în 45.000 sau în 50.000 în regiunile astea de aici, care în 50.000 ar fi un minus 50% și știm foarte bine că în minus 50% poți să te apuci sau ar fi indicat din punctul meu de vedere, nu ca sfat financiar, să te apuci din nou de o reacumulare pe Bitcoin, ok? Nu neapărat în zonele astea de aici. Acum depinde ce plan ai. Dacă nu ai deloc Bitcoin, cea mai bună zi în care vrei să cumperi ar putea fi ieri în materie de BTC. Dacă ai și vrei să aștepți o poziție bună, din top, dacă ăsta ar fi topul și pică 50%, ai putea să vezi. Dar momentan n-ai teoria asta. Ai teoria că ăsta probabil reacumulează aici, măcar îți mai încearcă o dată regiunile superioare și îți mai face un all-time high aici înainte de orice poate bear market realist. Hai să ne uităm un pic la RSI, cât de departe e de regiunea pe care o așteptăm. E în continuare un pic departe aici, de regiunea asta de 45, că nu ți-a resetat până în range-ul ăsta. Ar mai putea avea ceva incursiuni în zona de jos, poate după un rebound despre care am vorbit mai devreme, după un bounce. Deci asta încă arată un pic bearish aici pe weekly. În zona de 44-45 ar putea fi un suport foarte, foarte bun pe RSI. Dacă uităm la stochastic și ăsta îți zice pe weekly. Deci weekly-ul pare în continuare sub presiune față de daily, care ar putea avea cumva un rebound. Weekly-ul are de muncă aici, ok? Weekly-ul are de muncă și pe RSI, dar și pe stochastic pare că lucrurile nu arată grozav și nici pe MACD cel mai probabil nu or să arate. Nu or să arate grozav, dar nici pe MACD, doar ce se văd crossul de aici. Deci weekly-ul pare problematic în continuare, mai ales dacă ăsta nu poate să se închide peste 89.000, vom vedea duminică. Dacă se închide peste un 92, dacă se închide peste un 96, atunci probabil și weekly-ul cumva va arăta un pic mai bine. Și daily-ul arată mult mai bine, pare că vei vedea măcar o urcare sau o încercare din nou în regiunile astea de aici, dar weekly-ul pare că din nou îți arată că e posibil din nou să ai rejectări din regiunea asta de aici, să ai cumva măcar câteva săptămâni în range-ul ăsta înainte să faci asta. Adică să stai un pic între 55 și 21 EMA și 9 EMA, similar cum ai stat aici, ok? Similar cum ai stat în range-ul ăsta de aici sau similar cum ai mai stat și în trecut în regiunile astea, ok? Pentru BTC. Dar îmi pare că nu e încă, adică nu putem vorbi de bear pentru Bitcoin aici. Bun, monthly-ul, hai să ne uităm un pic la monthly, ce s-a întâmplat pe monthly-ul nici el nu-ți arată asta, pentru că dacă te uiți la monthly aici, n-a făcut altceva decât să-ți vină 9 EMA, linia albă, ți-a testat aici, bam, și acum cumva îți stă pe linia asta la 82.000, adică ți-a testat 9 EMA, similar cum ți-a testat și range-ul ăsta. Nu văd nimic la monthly care să-mi zică că ok, s-a terminat rally-ul ăsta și poți să dai zoom out ca să înțelegi aici de ce, ok? În momentul în care, da, vei pica sub 70.000 unde vine 21 EMA sau măcar vei închide sub 80 pe monthly, adică dacă îți închide luna asta martie, care a început un pic bine, îți închide sub nivelul ăsta de aici de 79.000, atunci ai putea într-un fel să te întrebi dacă cumva este finalul aici pentru Bitcoin. La momentan probabilitatea în favoarea taurilor în continuare. Asta nu înseamnă că eu n-am făcut hedge și n-am vândut Bitcoin și v-am zis public unde. Nu e să zici că nu v-am zis. Ok, poate ar trebui să nu mai zic. Asta zic, poate ar trebui să nu mai zic. Poate greșesc că zic câteodată. Dar am zis unde. Ok. Am zis unde destul de transparent, 103.000. N-am prins, am prins 103.000. Și v-am explicat de ce 103.000 și vă mai explic și încă o dată de ce 103.000. 103.000 are 1618 pe Fibonacci, care de cele mai multe ori și pentru Bitcoin, și pentru S&P, și pentru aur a dat corecții și n-a fost diferit nici data asta la nivel de Bitcoin. Și se poate vedea aici. S-a avut un fel dublu top, bam, corecție, okay? Pe care ai văzut-o și pe aur. Dacă e să raportăm un pic aici Bitcoin la bursa americană și la aur, ne uităm imediat ce s-a întâmplat. Și la bursă și la... Vedem, a urcat un pic, n-a putut, bam, a corectat. Dar vedem ce a făcut S&P-ul, de exemplu. Hai să uităm la S&P aici, la S&P 500. Unde e?
Bun, S&P 500, ia să vedem, S&P 500 aici, uite, da, 1618, ce s-a întâmplat? Păi, cam asta s-a întâmplat de aici, odată ce a urcat peste 1618, buf, corecție, s-a corectat puternic, nu așa, 9% aici pentru S&P în regiunea asta și toată lumea a zis că începe bear market-ul. Dar ce a făcut de fapt? A venit, minim în urcare aici, la macro. Hai să punem și EMA-urile să ne uităm aici, că sunt cumva curios să văd. Nu a testat nici măcar 55 EMA, destul de aproape de 55, a testat aproape de, uite, aici s-a testat un week în 9 EMA, dar după cum vezi, bursa americană ți-a testat și acum un week 9 EMA și aici, 21 EMA și aici, 9 EMA pe weekly, pe monthly. Adică în zona aia de 1.618 de obicei găsești corecții intermediare până la blow of top, ok? Blow of top-ul care momentan aici te afli peste 1.618 până în 2.618 în bursa americană, adică până în 6.900, e zona de blow off, după cum se vede aici, ok? Mai poți să faci ca și între 6.900 și 8.000, dar odată ce atingi 6.900 deja ești în zona de blow of top aici pentru bursa americană, care mandatul lui Trump eu prevăd, chiar dacă asta să zicem merge mai jos și se face din nou o corecție poate până aici, la un moment dat cred că mandatul lui Trump vom vedea blow of top-ul ăsta, vom vedea probabil blow of top-ul ăsta. Adică mandatul lui Trump de 4 ani, 7.000, 8.000, 10.000 pentru S&P ar putea fi destul de relevant aici. Okay. Bun, ne întoarcem la BTC. Să nu știți dacă se mai întrerupe sau ceva. Mă întorc imediat pe chat la voi să vedem și continuăm imediat analiza. Bun, încetarea a crescut Bitcoin Cash, oarece și ce utility ar avea acesta? Nu prea mult, toată lumea înjurea pe Donald Trump aici. O să și-l pupați, aveți răbdare că ăsta e Donald Trump, ok? Ăsta e Donald Trump. Deci ciclul de 4 ani este invalidat, pe X pare a venit apocalipsa și se comportă oamenii. Păi, tu n-ai văzut până acum cum sunt oamenii, adică oamenii reacționează emoțional, dacă nu le dai banana când trebuie, dacă nu le dai banana când vor, ți-o aruncă în cap, știi, când le dai banana. Deci asta e, așa reacționează oamenii și e natura umană, nu se zici că e ceva extrem de care nu s-a mai întâmplat, da, se întâmplă, așa reacționează oamenii în momentul când lucrurile nu merg spre lucrul ăla pe care l-au așteptat ei, știi? Dar oamenii trebuie să înțeleagă că ăsta e Trump și la un moment dat îl vor și pupa, aveți răbdare. Momentan îl înjură pentru că a crashat piețele, îl vor și pupa în câteva luni de acum și o să fim pe aceste live-uri să vedeți. Asta că probabil îl vor pupa. Mamă, Trump ce mi-a pumpat bag-urile. Ok, bine. Vreau o banană, zice Silva Marco. Poate tu o să-l pup, noi nu, Bogger. Da, nu să-l pup, nu l-am pupat niciodată pe Trump, gen la nivel să... Nu, am zis și de bine de el și de rău, cum am zis și de naționali și de globaliști și de toți, adică nu l-am pupat. Deci am de pupat la nivel că o să fim mulțumit, la nivel de portofoliu, nu ce face altceva Trump, gen că se duce, ia Groenlanda și asta. Nu, la nivel de portofoliu, probabil o să fim mulțumit de Trump. Bun. Daniel, s-a mai mințit targetul de 1 pe ZK. Imediat ajungem și la analiza la ZK. Intel, Coinbase looking to release tokenized coin. Interesant. Pe ce? Pe TH sau pe cel pe Base? Probabil pe Base, nu? Pe Base care layer 2 pe TH. Foarte tare. Bun, te-am zărit la Vintage, ești foarte înalt, mi-a fost imposibil să ajung la tine, zice Alina Burlacu. Da, nu te-am văzut, Alina, nu știu. Nu te-am văzut. Dacă erai, trebuia să mă tragi de... A fost tare la Crypto Expo, chiar dacă, să zicem, prețurile au fost jos, oamenii de acolo foarte interesați de subiect, mai ales pe zonele astea de corecții și foarte mulți oameni au fost. Foarte mulți oameni la Crypto Expo și anul ăsta comparativ cu anul trecut în care piețele arătau și mai bine. Nu știu, cred că cumva... s-a defocusat camera. Anul trecut arătau și mai bine lucrurile și oamenii erau mai puțini. Acum mai mulți oameni, dar vibe-ul nu același, înțeleg de ce. Adică vibe-ul nu poate să fie același cu Bitcoin care de-abia spărgea all-time high aproape anul trecut. Deci era într-un fel un alt vibe. Acum e alt vibe, la anul o să fie probabil un vibe și mai bun. Sau mai rău. Dar sperăm mai bun. Crezi că TIA o să depășească 20 și eu zic că sunt șanse să întoarcă spre all-time high. Trump, omul portocaliu, sau mai bine zis, omul roșu. Mereu în viață să feriți de omul roșu. Bun, mai departe. Suntem oficial în bear market conform datelor, nu susțin asta pe altcoins. Apoi altcoinurile n-au ieșit în bear market.
Dar acum Solana a ieșit în bear market, SUI s-a listat și a fost în bull market, BNB n-a fost în bear market, ETH nu e în bear market, dar nici în bull market, este în lateral în continuare și mai o să facem tranziția la ETH, dar restul altcoin de utility sunt în bear, adică sunt bear, n-au avut altceva decât bear, la orice urcare-corecție, Nu poți să vorbești de bear pe ele, pentru că n-au ieșit de acolo și asta e realitatea. Dar a fost Georgescu la Crypto Expo sau e fake? Nu a fost la Crypto Expo Georgescu, a fost în lobby-ul de la hotel unde s-a ținut Crypto Expo, nu a intrat la Crypto Expo. Asta m-au zis, nu eram acolo, nu eram unde era Georgescu, dacă ar fi fost, l-aș fi întrebat, domnule Georgescu, vă schimbați programul de țară? Apă, ce zicea el acolo, nu știu, apă, religie, România, blockchain. Adică trebuia să adauge, știi? Trebuia măcar să adauge blockchain în tot planul pe care îl avea. Bun. Ținând cont de mini bull marketul de anul trecut, cred că asta insinuăm. Îmi pot răspunde la întrebare, sunt obosit și aș vrea să mă retrag. Care întrebare? Care era întrebarea? Ai lăsat-o pe chat, ai lăsat-o în super chat, care era întrebarea? Bun, Daniel Ordi mai are potențial, poate ne uităm. Apă, hrană, energie, mersi. Apă, hrană, energie, blockchain. Trebuie să adauge bunul dintre ele. Nu l-am prins. Vreau să investesc o sumă importantă în SEI. Ce părere ai? Poate face anul ăsta un 4X măcar. Mulțumesc to the moon. A zice că 20 de cenți, sub 20 de cenți sau chiar 20 de cenți ar putea fi ceva într-o zonă reală. Dacă tu ai zis o sumă importantă, Costache George, e sigur că vrei să o investești în SEI? O sumă importantă în SEI înseamnă că tu ai riscul median spre ridicat. Este sau nu este? Dacă nu este, n-ai ce căuta acolo. Ok? Dacă nu e riscul tău ridicat median spre ridicat, n-ai ce căuta în SEI. Dar da, zona de 20 de cenți este o zonă interesantă pentru SEI. Bun. Bun. Măcar 4X, zice cineva. Deci da, pentru tine, da, dacă tu ai riscul, poți să facă 4X, dar poți să facă 4X și în jos. Asta e realitatea. Adică poți să-ți ia și 90%, numai că e decât într-o zonă de value, e cu un risc mai scăzut, zona asta de 20 decât era aia de 50, 60, 70 pe SEI. Bun, hai să ne uităm un pic la SEI, să vedem la cât e. Ia, suntem pe SEI și apoi facem super chat-urile la rând și mai analizăm și mai multe criptomonede vreo 15 minute. Bun, 23 de cenți. Da, e într-o zonă cât de value din perspectiva risk-reward-ului. Adică în perspectiva risk-reward-ului, asta e zona, că ai 3 zone interesante. Ai zona de 21-22 de cenți, ai zona de 14 și zona de 10. Asta 3 zone aici. Dacă aș fi să-mi construiesc o poziție în asta și riscul ar fi mai ridicat, aș construi-o aici și aici, ok, cu o medie probabil undeva în zona asta și apoi aș vinde prima dată în 35 și apoi aș vinde peste nivelul de 50, aș vinde 70 și aș vinde probabil 1 dacă se întâmplă nivelurile astea. Dar aici tu ce cauți? Cauți risc-recompensă, adică asta cauți. Hai să notăm cât e pe minus din top. E undeva la minus 81%. Poți să fac mai mult, că e cripto. Poți să fac 86, poți să facă 90 lejer. Adică lejer. De asta trebuie să ai măcar zonele astea în care vrei să-ți construiești poziția. Să nu intri blind. Aici am o sună importantă. 100.000, o bagi în SEI și zici, hai, 4x fac 400.000. Deci, pe urmă, îl vezi aici, în 10 cenți și rămâi ok. Bun, deci cred că ți-am răspuns. Este într-o zonă interesantă de macro-reacumulare, ăsta SEI, dar dacă riscul tău nu se pupă, n-ai ce căuta acolo, ok? În el. Mai bine pui în chestii mai stabile, gen Bitcoin, gen BNB, care să țină bine, din altele, ok? Dar poate nu-ți dă 4x, îți dă 2, îți dă 3, poate nu-ți dă 4-5x. Bun, mai departe. Bun, super chat-ul. Bun, Marius, hai să vedem ce super chat ai lăsat. Imediat mă uit aici. Imediat mă uit să văd super chat-ul, 2 secunde pe care l-ai lăsat, că ai zis că cumva vrei să te retragi imediat. Where is? Imediat mă uit. Bun, unde e? Marius, ok, bun. Deții Teta, dăm te rog niște zone de sell pe Teta BTC. Hai să ne uităm la Teta BTC. Deci ăsta a fost primul super chat de aici. Ne uităm imediat. Teta BTC.
și eu dețin un procentaj din portofoliu sub 5% în Theta. Theta USD. Hai să ne uităm la Theta USD prima dată. S-a ținut mai bine decât multe criptomonede pe dump-ul ăsta de aici. Deci aici a avut dump de 76%, aici a avut dump de 71%, ok? În momentul de față și pare că ține nivelul ăsta de aici. Pare că încearcă din nou macro reacumulare nivelul ăsta pentru Theta de aici și pare că ăsta ar putea fi ulterior un bottom, dar ești din nou în zona asta de depression. Disbelief-ul ar putea începe spre regiunea asta de aici. Dar Theta BTC. Bun, Theta BTC, da, vine într-o zonă interesantă de risc-reward bun, pe care l-am avut din 2018, din zona de bear de aici, ok, pentru Theta BTC. Deci da, asta ar fi nivelul ăsta de 00124 până în 0092 aici. Sub nivelul ăsta mai greu, aici n-aș mai rămâne în poziția că ăsta sub nivelul ăsta de aici. Dar da, e cumva într-o zonă bună. Iar RSI ți-ar mai zice că ar mai putea vedea o mică corecție. 2 secunde. Bun, m-am întors. Bun, deci ar mai putea vedea o mică corecție la RSI, dar e value aici. E value, nivelul ăsta, destul de mult value aici pentru Theta BTC, care ar putea avea un bounce măcar din regiunea asta de aici, pe care o vedem de 00941, ar putea avea un bounce până în regiunea superioară de 00201 aici sus, un 108% din range-ul ăsta. Deci da, vine într-un range important, o să beau puțin apă, după minus 95%. E un range important, dar depinde cât vrei să aloci aici din BTC în Theta. Ai putea vedea un reward destul de bun de aici. Îmi place la nivel de recompensă și reward și risc. Bun, mai departe, ce mai avem? Zeche, imediat, ne uităm la Zeche, imediat analizăm Zeche-ul. Bun, bună seara, ce am pierdut, am ajuns la 0, toată lumea ură recesiune, am răspuns la asta, ce market cap secundă display DIM. Hai să ne uităm la DIM, ia să vedem ce se întâmplă pe Dimension, mergem pe CoinMarketCap, ziceai că e cumva discrepanță. Dacă e discrepanță, înseamnă că n-au dat bine supply-ul DIM, cei de la DIM. Cumva pe CoinGecko și CoinMarketCap sunt diferite. Ia să vedem, Dimension. Să ne uităm aici să vedem ce se întâmplă pe Dimension, Market Cap, FDV, Circulating Supply, 245 arată aici de milioane de DIM. Total supply-ul îl avem la 1 miliard, deci undeva la 24-25% aici din supply în circulație. Ce, zice altceva? Îți zice altceva în altă parte? Ia, stai să mă uit. Să văd, să analizez. Bun. Binance zice una, CoinMarketCap și restul altceva. Ce zice Binance? Nu știu ce Binance, dar de obicei CoinMarketCap e zona. Dacă ăsta nu era validat, îți apărea aici că nu e validat, știi? Îți apărea că nu e validat. Cred că CoinMarketCap ar trebui să aibă dreptate aici în legătură cu Dimension, având în vedere că e verificat acest Dimension. Dacă nu era, ziceau, vezi că supply nu este verificat, bla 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 bla. Deci cred că ar putea avea CoinMarketCap mai multă relevanță decât Binance-ul aici. Bun. Apropo de Dimension, dacă ne uităm la Dimension imediat, vedem dacă și-a atins măcar o zonă relevantă de suport din USD. Bun. 0.35, da, dar nu e ăsta. Îl vrem pe ăla de pe Binance, ăsta din versus Tether. Da. Și-a atins o zonă importantă, cea între 39 și 21. Probabil de aici vei vedea niște bounce-uri destul de frumoase pentru Dimension din regiunea asta. Cât de cât de gen, dar vrei să mai vezi și ceva volume, iar RSI-ul pare că ar mai putea avea un pic de corectat. Deci, concluzia ar fi că ar putea veni poate spre zona de 23-24 aici, în mare parte. Bun. Mai e ceva? Mai e ceva aici sau mergem la ETH? Bună seara, așteptăm ETH la 10. Ca imediat am răspuns și la asta cu SEI. Bun, hai să mergem pe ETH aici.
până îmi dau duhul, trebuie să ajungem și la ETH. Ia să vedem. 2200 pentru ETH. Îl facem pe Coinbase. Rapid. Coinbase. Bun, pe Coinbase am avut 1995 aici, nu știu câte minute, secunde a stat. 2009, foarte puțin. Foarte puțin sub 2000 și a avut un bounce destul de mare. Acum nu se mai întrerupe sunetul, se întrerupe vocea lui Daniel Niță, deci na. Cedează una după alta. 2216. Mă scuzați. 2216 aici pentru ETH. Putem să vedem, asta e zona de suport mare, macro, cea de 2000. Sub 2000 pentru ETH aici, dacă închide sub 2000. Regiunea asta pe urmă ai 1889, ai 1716 și ai zona de 1500 aici pentru ETH. Ok? Ultima zonă și apoi, desigur, ai 1089. Dacă vine recesiunea aici, adică dacă vine o recesiune, asta se poate întoarce în 1500-1000. Aș putea vedea asta similar. Cum? Similar cum ai văzut aici. Ai avut corecția asta în 84 și apoi ai venit și ai testat 92. Regiunea asta de aici, ți-ai făcut dublu subsol și apoi ai văzut urcare. Aici ai văzut regiunea asta. Ai avut aici o mică corecție spre 1076, dar foarte rapidă. A fost la distanță un pic mai mare. Dar da, din nou aici, dacă ne uităm la oscilatorii, mult mai bine ca Bitcoin, îți intră în zona macro reacumulare. Deci n-am mai văzut RSI-ul aici din 2016 l-ai văzut aici în 2018, deci bear market, l-ai văzut aici în 2019, o zonă de semi-bear. Sperăm să fie ceva similar și aici, semi-bear, semi-corecție aici și apoi ai văzut urcarea masivă. Chiar 2020 nu s-a mai apropiat de zona aia și ai văzut sigur 2022 aici în care ai avut cel mai slab RSI undeva în zona de 26 după câte se observă, iar din nou ești în regiunea asta de aici de value, se poate observa, da? Ce înseamnă asta? Înseamnă că ești în zona de oportunitate în ceea ce privește ETH-ul aici și mai ales dacă se duce sub 2000 e zona de a apăsa butonul de accelerație, cel puțin în ceea ce mă privește pe ETH. Și acum, cred că pe termen scurt va face bounce, așa pare. Arată bine, pare că se va tranzacționa 2400-2500, 2400-2500, posibil 2316, 2443, poate chiar 2592 de aici. Îmi place aici un mic dublu subsol și probabil, la fel ca Bitcoin, va avea ceva raliuri în zona superioară. La nivel de EMA-uri, putem să dăm 200-le, care vine puternic aici, a picat sub. Dacă această săptămână, uite, săptămâna trecută, ți-a reluat zona de 200, linia roșie, ți-a închis peste, acum apare că din nou e sub. Ar fi foarte frumos ca să se închidă din nou 2470-2500 săptămâna asta. Ar da un imbol puternic aici pentru un rebound un pic mai mare. Deci ar da aici posibilitatea pentru un rebound mai mare dacă am închide peste 2480-2500 regiunea asta. Iar iau ceva virus din România. Ultima oară m-a ținut ceva. Monthly-ul 55 EMA, foarte, foarte important și el. Dacă ne uităm la monthly pe RSI, putem să vedem că vine într-o zonă de suport undeva spre 43. Ar mai putea avea un pic de relevanță regiunea respectivă. Bun, mai trăiți pe chat sau? Grijă cu gripa, da, nu știu, România aici cred că e ceva. Cam puțin pe ăla. Păi a fost 1500, 1550, cred că sunt destul de mulți, mai ales pentru perioada asta. Bun, deci la ETH, vedem, la ETH teoria e să țină până pe 15 zona de 2000. Dacă trecem de inflație și ține 2000, e foarte important și cred că putem ține 2000. Dacă până atunci nu ținem de până pe 15, posibil să mai avem o secțiune de crash. Momentan, ca să fiu destul de clar, și să nu zic că lumea de inițiu zice crește, scade, cred că Bitcoin va avea un rebound
95, 96, 98, rămâne de văzut. Și ETH va urma 2300, 2400, 2500. Acum vedem unde închide săptămâna, că e și foarte important asta până duminică. Dacă am închide ETH 2500 ar fi un semnal bun. Dacă am închide Bitcoin 96.000 ar fi un semnal bun la final de săptămână. Vedem dacă putem să ținem, vedem și vineri. E important. Vineri avem șomajul, vorbește Jerome Powell, avem și pe Trump, adică sunt multe chestii, avem simpozionul la cripto. Vineri cred că e un pic decisiv în ceea ce privește ce se va întâmpla cu cripto în perioada viitoare, dar momentan sunt pozitiv, mai ales spre regiunile alea. Bun, poate ai luat virusul din avion sau aeroport. Se poate. O să iau cu leverage ETH pe long până îl duc la 1500. Da, nu știu, leverage-ul numai dacă cumva ai experiență, adică de ani de zile, de exemplu cum am eu. În rest nu ți-aș recomanda nici împrumuturi, nici leverage-uri, nici nimic. Bun. Hai să mergem să facem și USDT.D și dominanța și ieșim, ok? Aici, rapid. Avem USDT.D, adică și-a mai revenit vocea, s-a mai stabilizat, la fel ca piața cripto. 4.92 aici pentru USDT.D. Bine că n-a putut să urce peste regiunea asta și mi-amintește mult de nivelurile astea de aici. Ok, când era foarte, foarte mare panică și amintiți atât timp când nu trece de 6.4 e bullish. La fel și aici, atât timp când nu ți închide peste un 5.7 în regiunea asta superioară, în continuare mi se pare bullish aici traiectoria pentru piețe și bearish pentru USDT.D. Ok, adică mi se pare că din nou ai avut un rebound aici tehnic care ulterior va duce la o corecție în regiunile de jos. BTC.D, ia să-l vedem. BTC.D îl vedem la 61.47, în continuare bine aici, e în continuare mult PTSD pentru investitori și pare că nu au o gură de aer aici în momentul de față, pare că ăsta arată binișor și ăsta îți confirmă că Bitcoin probabil va crește aici. Pentru că de obicei când dominanța crește și arată bine, Bitcoin crește și el, știi? 62% aici pentru dominanță. Arăta foarte bine aici. Dacă putem cumva dominanța să pice sub 60, arăta foarte bine pentru altcoin-uri. Nivelul ăsta e foarte, foarte important pentru altcoin-uri. Dacă ăsta e topul de aici, pică 60%, pică 58%, altcoin season, ok? De-abia atunci putem spera la altcoin season. Bun. Bitcoin Cash pompează azi. Putem să-l vedem aici, Bitcoin Cash, binișor la nivel de trend, toate astea mai mari așa și mai vechi pare că arată binișor, inclusiv Litecoin aici. Ăsta probabil ulterior se va tranzacționa în 706 înapoi sau poate chiar 1000 și ceva aici, arată binișor la nivel de bottom. Ondo, hai să vedem pe Ondo, dacă cumva își face un bottom. Vreau să-l văd măcar peste 1.25 ca să putem vorbi de asta pentru Ondo. Dar din nou, 9.6 până regiunea de 75 ar putea fi o primă zonă pentru Ondo aici. Link îți spune un 10% astăzi, trebuie să urce peste 17, a testat zona de 13.04, am așteptat 11.7 pentru a mai relua, am așteptat 8, n-a venit, e ok. Mi-a mărit oricum poziția de Link cu un preț mediu la 13 și ceva, ceea ce este bine. Link arată bine în continuare. Arată bine în continuare, reacumulare macro aici pentru Chainlink. Următorul nivel, adică următoarea urcare, probabil îți va duce spre all-time high pentru Chainlink aici, următoarea mutare. Arată foarte bine. Arată foarte, foarte bine. Poate chiar mai bine decât Ether la nivel de structură aici. ARB, frumos că n-a închis sub 0.4, cel puțin momentan weekly-ul, cu ceva volume aici, sperăm. Asta era un short pe care vreau să-l pun. Uite cât de aproape a fost. Uite cât de aproape a fost shortul ăsta aici. Nivelul ăsta. Okay. Neatins din păcate. S-a dus. Acum vreau să vedem 0.5 să rea măcar. Și atunci putem vorbi de cumva un bottom aici în ceea ce privește Arbitrum, care din top a picat minus 85%. Poate să creeze un bottom aici Arbitrum. Ethereum Classic și el arată cât de cât decent sau posibil să vezi regiunea de 47 aici mai devreme sau mai târziu pentru Ethereum Classic. Injectiv, mai dețin ceva injectiv, nu atât de mult ca în trecut deoarece am tot vândut, dar pare că vine la o zonă de suport cea de 10. Probabil măcar va avea un rebound până în 14. Theta și aici probabil va avea un rebound. Lucrurile pare că arată binișor aici pentru următoarele zile. Vedem să nu strice Trump din nou petrecerea vineri. Sperăm, dar lucrurile arată binișor aici. Ave la fel regiunea superioară destul de bine. PITH, mă gândesc să acumulez ceva în range-ul ăsta.
Fetch, hai să ne uităm și la Fetch un pic. Fetch. Da, și ăsta e la suport. Regiunea de entry a mea e zona asta de aici pentru Fetch. N-am vândut nimic, posibil chiar să mai acumulez ceva, doar ce cred că va avea un rebound destul de bun la un moment dat Fetch. Din range-ul ăsta posibil să vezi, nu știu, 1-2 poate. Sui 2.62 aici pentru Sui. Dacă ne uităm, iarăși a testat nivelul de 2.29, unde e zona de suport, iarăși probabil va avea un bounce de aici, poate pe nivelul de 3 în perioada viitoare. Hart la suport din nou, probabil bounce înapoi 1.3, 1.4 în perioada viitoare. Dot 4.5, n-am mai făcut un nou minim, ceea ce este bine. Sperăm să urce peste 5.3 și apoi să vedem mai sus. Hai să ne uităm și la ZK Sync. ZK. A început probabil și Champions League, imediat o să ieșim. 0.85 aici, dar în ceea ce mai țin targetul de 1. Am zis că ăla e cel mai bullish target pe care l-am, nu înseamnă neapărat că va atinge neapărat 1, mai erau și astea mici de aici, dar da, cred că e o posibilitate în continuare bunicică ca să reacumuleze regiunile astea de aici și măcar să-ți facă urcări din nou spre regiunile superioare pentru ZK-Sync. La ZK-Sync nu mai acumulez până când nu-l văd în 5-6 cenți. Momentan am poziție ok în zona de 10 aici pentru ZK-Sync. Bun. Tia și-am fugit. Tia 3.37 pentru Tia aici. Dacă ne uităm ceva volume cât de decente, n-a putut să țină nivelul ăsta de 4.46. Sperăm să poată să țină nivelul de 3.2. Și apoi să trece peste nivelul de 4.15. Acum, la nivel de EMA-uri aici, se poate observa ce trebuie să facă. Trebuie să urce peste 5.53, trebuie să urce peste 6.2 aici, peste nivelul ăsta superior, ca să putem spera la o remontadă reală aici. Dar ce cred că se va întâmpla? Probabil va mai sta un pic în lateral aici, vreo câteva săptămâni, poate o lună, nivelurile astea înainte să-ți facă o urcare. Sunt prea multe lucruri aici. Trebuie să ștergem. Bun. Probabil îți va mai sta în zona asta de aici o perioadă până când îți va reacumula și va încerca ceva de genul ăsta. Probabil undeva aprilie-mai. Probabil aprilie-mai. Așteptarea aprilie-mai ca să-ți performeze poate nivelul ăsta. Rămâne de văzut. Bun, cam atât a zice. Axelarul nu mai iau momentan, numai dacă vine spre nivelurile astea de aici. Am un 0.41 prețul mediu, undeva pe acolo. Bun. BTC-ul. Mai era la BTC, mai era acest CME gap. Hai să vedem dacă l-a închis sau nu. Ia să ne uităm. Nu l-a închis. Mai avea un pic, 77.830 aici. A închis o parte din el, din acest, dar nu l-a închis de tot. Ceea ce e foarte interesant. Aș vrea să-l închidă, sincer, aș vrea să-l închidă de tot, dar nu l-a închis aici, vezi? Nu e tehnic închis încă. Când va atinge 778, atunci va fi tehnic închis ăsta, acest CME gap. Bun, ETH BTC, nu? Să ne uităm un pic la ETH BTC, 0024. 0024 n-a mai atins bottom-ul ăsta de aici, dar nici rebound n-ai momentan. Vrei să vezi din nou dacă ăsta e bottom-ul pentru ETH BTC, vrei să vezi 0026, vrei să vezi 0028, vrei să vezi 003 și atunci putem vorbi de un rebound aici pentru ETH și BTC. ETH binișor, probabil cum am zis, va încerca nivelul ăsta superior să-ți închidă măcar zona asta de inegalitate de aici. Cam atât pentru astăzi. Ne auzim vineri, deci o să ne auzim și vineri, ne auzim și duminică, deci mai avem să facem analiză tehnică destul de mult în perioada viitoare, în următoarele zile, mai ales că șomajul e important vineri și apoi finalul de săptămână și săptămâna viitoare destul de important. Bun, cam atât pentru astăzi. Dacă v-a plăcut Solana, da, Solana nu prea face mare lucru, hai să ne uităm să aruncăm un loc pe ea aici, nu prea face mare lucru, 0.35. Continuare ok, atât timp cât ține 124, dar ca să fii bullish pe ăsta trebuie să rea 177 măcar. Ce ne interesează e Sol ETH, sincer, e mai interesant ăsta de văzut, care arată bearish aici. Sol ETH pare că distribuie regiunea asta, mai ales dacă pică sub 0.0542, nivelul ăsta, nu mai zic de 0.032. Dar cred deocamdată ce pică sub nivelul ăsta s-a cam dus acest Solana versus ETH și Solana și ETH va performa mai bine. Bun,
verifică informații din pe Binance. Mă uit, dar, din nou, cum să știm care sunt cele adevărate? CoinMarketCap de obicei e destul de, adică în tandem cu ce se întâmplă. O să mă uit și pe Binance să văd ce zic ei și să vedem unde e realitatea. O să și mă documentez. Poți să te mai documentezi, de exemplu, poți să te uiți pe Twitter, pe X, dai la secțiunea de search și scrie acolo Dimension Supply sau Dim Supply și pe urmă o să fie o conversație probabil de la cineva. Bun. Deci dacă v-a plăcut butonul de like, imediat vi-l arăt și ne auzim vineri la șomaj. Aveți aici butonul de like și ne auzim vineri la șomaj să vedem ce se întâmplă cu Jerome Paul. Aveți toate linkurile în descriere, toate oficiale. Instagramul aveți Real Daniel Niță, aveți și Twitter Real Daniel Niță, aveți toate linkurile pe care aveți nevoie aici, ok? Bun, live-ul ăsta este de cât timp? 2 ore și 26 de minute, ne auzim și vineri, ne auzim și duminică, deci or să mai fie 2 live-uri, ok, în această săptămână. Stay safe, much love, comunitate! Welcome to the head. Banii, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două întrebări pe bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.
My colleagues and I remain squarely focused on our